You know what? I'm not leaving. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out of here. They're gonna need to send in the National Guard a fucking SWAT team. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, baby! Bum! Suntem live, seara de cripto, episodul 23 din sezonul 7, magie, vrăjitorie, nimic nu merge în favoarea noastră, nici măcar internetul, nici măcar laptopul, dar nu renunțăm, deoarece este seară importantă. Jerome Powell vine și ne spune dacă taie, urcă sau dobânda de referință rămâne la același nivel. Bitcoin în cădere liberă, undeva pe la 57.000 era ultima dată când m-am uitat, dar nu e niciun fel de șoc din punctul meu de vedere, deoarece asta era targetul, asta era traiectoria pentru Bitcoin, să retesteze zonele alea de jos și asta am zis că și vreau să văd. Înainte de 100.000 pe Bitcoin, se mai duce 100.000 Bitcoin sau începe bear market-ul. Ați făcut pe voi în Pampers sau nu? Bam, cum a început să pice un pic piața, cum toată lumea dintr-o dată a devenit bearish, nu? Luna trecută toată lumea era extrem de bullish, merge la 100.000, 200.000, toate cele. Un pic a căzut și el o lună după 7 luni de urcare, adică 7 luni de urcare. Bă, numai în cripto, mă, se poate așa ceva. Imediat, cum o lună vedem corecție, cum am făcut pe noi în Pampers, că începe bear market-ul, că se duc toate la zero, că nu vom mai vedea urcări, toate chestiile astea
ca de fiecare dată, nu? Imediat după ce am văzut o mică lună roșie, după ce am văzut 7 în care Bitcoin n-a avut nici măcar o corecție de 30%, s-a dus rachetă. E o corecție bună, o corecție pe care trebuie să o avem. Întrebarea e, s-a terminat? Vine Jerome Powell astăzi și ne salvează sau ne pune coliva, ne pune bomboana pe colivă, nu? Astăzi și ne duce mai jos. Discutăm imediat, deoarece e posibil să vedem un pic Bitcoin mai jos de regiunea asta, istoric, când testează 21 EMA, nu prea ține și se duce spre 55. Care ar fi zonele? Ne uităm imediat, v-am făcut și o prezentare, țiplă ca de fiecare dată, mai avem vreo 20 de minute, cred că în 20 de minute o rezolvăm până când vedem ce se întâmplă cu dobânzile, care mare parte probabilitatea, ar trebui să o știți deja, este ca Jerome să rămână la același nivel. Avem și o probabilitate mică, undeva la 1%, ca Jerome să ridice cu 25 de puncte de bază, ceea ce nu cred că se întâmplă. Așa că lăsați pe cea comentarii. Ați făcut pe voi în Pamper sau nu? Acum a picat un pic Bitcoin. Bitcoin era la 25.000. Țineți minte, anul trecut când am cumpărat eu 10.000 de pizza, era 25.000, pe urmă s-a dus în $22.000 și acum e undeva 57, adică a dublat și mai mult de atât peste. La fel și Ethereum, la fel și multe altcoin-uri care au performat destul de bine. Deci nu e niciun fel de problemă din punctul meu de vedere cu Bitcoin. E doar așteptarea pe care oamenii o au în cripto. Așteptarea oamenilor din cripto este una imensă, dacă nu vine, nu se întâmplă X-urile alea, e dezamăgitor, nu? Pentru mulți, ceea ce umblați aici, la mentalitate, la creier. Nu e niciun fel de problemă cu piața, din punctul meu de vedere este o corecție normală într-un ciclu, să zicem așa, median de bull market și nimic mai mult, dar discutăm imediat. Bun, ne sapă groapa, zice Alex, aici sunt cu ochii pe tine din Pakistan. Cum mai e treaba în Pakistan? Am fost și eu în Londra în weekend, să scadă că oricum nu am acumulat de ajuns, zice, da, erau mulți, zice, hai mă să pice piața, să pice că vreau să acumulez altcoin-urile, nu mai pică niciodată, țineți minte că erau pe cea, nu mai pică niciodată altcoin-urile 60%. Erau mulți, ETF-ul pe Bitcoin, schimbă, ETF-ul doar cumpără, țineți minte, ETF-ul cumpără, mergem și whatever, se zicea pe chat, dacă mai țineți minte în perioada respectivă. Și v-am zis, altcoin-urile vor mai lua 60% chiar și în bull market și Bitcoin va scădea chiar dacă avem ETF-ul, deoarece, șocant, ETF-ul poate să și vândă. Upa, mulți acum au auzit că ETF-ul poate să și vândă. Logică. Sunt în spatele ETF-ului ăla, sunt oameni care cumpără sau instituții care cumpără și pot să retragă banii. Care retrage, BlackRock trebuie să vândă din acel ETF. E destul de simplu, nu? N-am mai avut de vreo 4 zile inflow. 4 zile nu s-a mai întâmplat nimic pe zero. S-a făcut și ETF-ul ăla din Hong Kong, a venit și ăla care un nothing burger și v-am zis că nu o să fie mare lucru. Acolo s-a așteptat 150 de milioane în prima zi pe Bitcoin și Ethereum, ci a fost undeva la 11-12 milioane. Deci nimic momentan. Numai că asta e perioada pe care o vrei. Oamenii devin bearish, nu mai au răbdare. Mai aia se întâmplă. Acum vrei să fii atent, nu momentul când toate urcau. Nu, în momentul ăla n-ai fi vrut. Acolo vrei să-ți reduci un pic procentajele, că trebuia să ai niște cash pentru momentul ăsta, vezi? All in, toți ăștia cu care v-a băgat în sânge. Dați all in în piață, de ce să ai și tu niște cash pe mare? Dă-o lin acolo că e bine. Ați verificat butonul de like dacă merge? Eu zic că merge, apăsați-l dacă nu și imediat începem în 2-3 minute maxim, începem prezentarea. Am făcut o prezentare țiplă ca de fiecare dată, apăsați butonul de like, dați-i prietenilor dacă nu au intrat pe acest live, poate vor să intre, să afle o informație un pic mai calitativă, deoarece de fiecare dată mă pregătesc pentru aceste live-uri, mai ales cele de FOMC, în care vine bătrânelul nostru Jerome Powell și ne zice ce poate să ne zică atât de rău. Nu știm foarte bine când piețele urcă în FOMC, au corecții, când ele scad în FOMC, au pampanaccio. Va fi diferit de data asta, vedem imediat. Iar mergem la zero, asta am vrut să aud, că mergem la zero. Vezi că altcoin-urile se țin bine, nu? Pe corecția asta, care e o corecție normală, altcoin-urile se țin bine. Și acolo o chestie, vorbim imediat și despre asta, partea de altcoin. Adio, visul frumos a terminat. Păi unde se fac X-urile, zice BXT? Se fac și în cripto, dar trebuie să ai răbdare, adică nu mai e acel Wild West care era în trecut pe cripto, lucrurile s-au mai așezat un pic. O să ne adoarmă iar Jerome. Bun, am intrat în a treia oară. Te iubesc, bagă mare, imediat băgăm. Așteptăm Vulpoil cu veștile bune. Ne salvează sau nu ne salvează Jerome Powell? Cine mai salvează în această corecție imensă de 21% pe Bitcoin, pe care n-am mai văzut-o niciodată, nu? N-am mai văzut niciodată o corecție de 21. Facem un Pampers din nou, cum am făcut și în trecut, nu? Și iarăși vindem și iarăși ne cumpără BlackRock. Bitcoin, vă ziceam pe Twitter că săptămâna asta vom vedea mutarea și
și era în jos, adică era 56-57 de mii, aia era zona. Cum e cu bearish engulfing de pe monthly? Vorbim și despre închiderea de monthly, nu arată bine clar, de obicei după ce ai avut așa un raliu măcar găsești între 1 și 3 candele de corecție, vedem cât ține această corecție, că nu va ține la infinit din punctul meu de vedere. 21% e puțin, da, 21% e puțin, Bitcoin la 50-60% atunci pe corona, la dump într-o zi, două, adică aia tat. Se scufundă corabia, zice cineva, salutare Daniel, bye, hai, sell low. Bun, hai să vedem aici, intru un pic să văd întâi pe Bitcoin, să vedem ce se întâmplă. Și apoi mergem la analiza pe care v-am făcut-o, deoarece mai avem undeva la 15 minute, trebuie să o dăm așa repede, dar cred că e ok, cred că avem suficient timp să facem analiza aia să fie una destul de clară. Avem Bitcoin aici 57.000, stai să-l pun eu să se vadă ca lumea și vă arăt și vouă, ia uite, bam, vă arăt și vouă aici, vedem Bitcoin 57.305, nu e niciun fel de șoc, ăsta era planul dacă mai țineți minte, aici, bottom-ul nu o să fie simplu, dacă ăsta e bottom-ul de aici și pare că da, în sfârșit avem niște zone de volum. Asta vrei să vezi. Aici nimic. Ioc, nimic. Aici urșii devin din ce în ce mai stăpân pe sine. Că da, domnule, mergem, facem, dregem, nu știu, 40.000, 30.000 de astea. Vorbim și despre probabilitatea asta când facem analiză pe Bitcoin. Dar momentan pare că suntem în regiunea de bounce aici și asta am zis că vreau să văd. Adică vreau să văd picat sub regiunea asta de aici, ceea ce era normal, luat lichiditatea din regiunea asta și run it back invers, nu? Pentru Bitcoin. Asta ar fi teoria, cel puțin momentan. Acum, mai e o teorie aici, o facem într-un minut rapid ca să vă arăt. Este cea pe EMA-uri, care da, nu arată extraordinar. Dacă te uiți un pic pe EMA-uri aici, ei din trecut nu prea a ținut linia asta roz, după cum vezi care e 21 EMA. Ai venit, ai făcut un mic bounce, bam, te-ai dus la 55 aici. La fel și aici. Ai urcat înapoi în 68-69 de mii, bam, ai venit în 21, n-a ținut, dacă te uiți, n-a ținut, te-ai dus în 55 EMA linia verde. De aici, de-abia apoi ai făcut bounce și desigur te-ai dus mai jos după, dar ai avut bounce măcar în prima fază. Acum din nou mers spre 21 EMA, va fi diferit, va ține 21 EMA de data asta cu BlackRock, lune BlackRock, rămâne de văzut. Clar că ești informațiune măcar de bounce pe termen scurt, dar ca un scenariu așa mult mai negativ ar fi linia verde care vine la 44 de mii. Poate un bounce de aici, cine știe, cel mai, să zicem așa, negru scenariu pe termen scurt median ar fi zona de 45-44 de mii unde vine 55 EMA-ul, ceea ce s-a mai întâmplat și în trecut, dacă țineți minte pe aici, uite. Te uiți aici în trecut în 2017 același lucru, bam, ai urcat, ai aici destul de rapid 55 EMA-ul, imediat n-a ținut, a ținut doar în prima fază 21 EMA-ul, pe urmă 55 direct linia verde. Linia verde încă o dată, pe urmă ai picat în bear market 200 moving average, ai urcat înapoi peste linia asta verde pe care o vedem aici 55 EMA, bam, iar te-ai băzat pe ea, iar n-a ținut 21 EMA, nu știu, nu prea ține la Bitcoin pe weekly 21 EMA, poate un pic diferit de data asta, dar rămâne de văzut. Bun, hai să ne mai complicăm că mai avem 15 minute și trebuie să intrăm pe prezentare pe care v-am făcut-o ca de fiecare dată. Îi dăm pe repede înainte, imediat să o găsesc. Bun, nu mai vedem ce se întâmplă cu Maker, dam până la 245 și acum pam până apoi până la 260. Nu știu, o fi ceva acolo, dar imediat ne uităm și la Maker și la alte piețe. Înainte facem această analiză pe care o facem de fiecare dată. Așteptăm un pic să se încarce aici și imediat vă arăt prezentarea pe care v-am făcut-o ca de fiecare dată și îi dăm tare. Bun, nu scade BTC sub 55.000. Smoke Black posibil să scadă, adică dacă a venit până aici nu ar fi exclus. Oricum, suntem în formațiune de bounce, dar n-ar fi neapărat exclus să vezi o scădere, să zicem așa. Bun, hai să mergem aici. Vorbim despre Bitcoin imediat, dar ședința FOMC 1 mai începem în forță cu Jerome care vine aici. Hai să vedem un pic, trecem un pic prin ele ca de fiecare dată. Inflația core CPI o vedem aici. Inflația CPI semne negative. Este un pic, dar nu atât de rău. Adică nu atât de rău încât să zici, bă, Jerome Powell vine și taie și urcă de fapt dobânda, nu? Din cauza acestei inflații. Vedem aici inflația și vedem dacă putem să luăm așa. Îi luăm cu mânuța ca să meargă mai repede. CPI SUA în urcare de la 3,2 la 3,5, deci este o urcare acolo pe CPI simplu, dar nu asta e atât de relevant din punctul meu de vedere, ci core-ul care rămâne la același nivel. Putem să vedem aici core-ul care este în cădere de multe luni și rămâne la un nivel destul de scăzut și avem CPI-ul simplu aici pe inflație care, da, poți să observi aici o urcare, nu? Din 3,2 în 3,5 pe ultima citire din martie, deoarece întotdeauna ne uităm cu o lună în urmă, nu la inflație.
la fel și la Core aici, putem să vedem că a rămas la același nivel. Nu văd mare lucru, e un mic spike acolo, mulți zic gata mă, 1980 se repetă din nou, în plus că ce se întâmplă și în Japonia, ați văzut cu yenul japonez că a intervenit Banca Japoniei cu câteva trilioane ca să ridice moneda, e la un minim istoric, ne-am mai văzut de prin 89 și multă lume face această corelare între cele două, nu e chiar așa din punctul meu de vedere. Japonia e un pic diferit față de SUA deoarece a ajuns la GDP to debt ratio undeva la 256%, SUA e de-abia la 150, 120, nu, 120 cred că e, deci e dublu față de ce are SUA, Japonia și de-aia sunt în acel impas destul de mare la ei, plus că n-au avut inflație de vreo 20 și ceva de ani și acum e o ușoară urcare. Deci clar aici e destul de clar ce ne interesează corul care încă e sub control, nu e nimic, adică inflația încă e ok din punctul meu de vedere și n-avem de ce să zicem că e vreo problemă momentan pe inflație majoră. Șomajul, hai să luăm și pe ăsta la rând, dacă ne lasă aici și dăm dublu click pe șomaj, ne lasă, e în scădere, putem să vedem că e în scădere șomajul, ceea ce din nou ne ce cu gândul că da, n-am avea de ce, n-ar avea de ce Jerome în momentul de față să scadă dobânzile, având în vedere că șomajul e încă sub control, îl vedem în momentul de față la 3,8, da, în zona asta de aici, în scădere de la 3,9, poți să te uiți aici și la grafic. Da? Deci dacă te uiți la rata șomajului poți să vezi că ai avut stagnare în noiembrie, decembrie, ianuarie, în februarie ai avut un mic bounce și acum în martie o cădere din nou, adică nimic relevant aici. Ca să taie Jerome dobânda vrea să vadă ceva probleme aici pe șomaj, ceea ce nu vedem momentan. Non-farm payroll, să vedem și pe ăsta aici, în urcare de vreo 3 luni de zile tot urcă, tot se adaugă joburi în economia americană, ceea ce face sens cu șomajul care rămâne la un nivel destul de ok. Deci ok, dacă mai cumulezi și asta cu earnings-urile companiilor care au fost bune în afară de Tesla, cât de cât au fost bune, mai ales cele mari, o să vedem și Apple săptămâna asta, dar cele mari până acum au lovit, ceea ce a fost destul de bine. Deci nu suntem în zona aia în care, bă, să zici că da, se întâmplă lucruri nasoale, bear market 15 ani și toate cele. Mergem spre ea? Da, mergem, dar poate să fie într-un an, 2, adică nu trebuie să fie neapărat imediat. Bun, hai să mergem mai departe, la piețe. Cum arată piețele? Data trecută toate piețele erau spre all-time high, dacă mai țineți minte. Toate erau un price discovery, inclusiv Bitcoin care urcase la all-time high. Acum avem top local Bitcoin, top local S&P 500, top local Nasdaq și top local aur. Adică dacă toate au crescut în tandem, dar trecut acum pare că toate găsesc corecții. Și hai să vedem ce corecție aici, că multă lume se sperie un pic. Dar să ne uităm de ce n-ar fi atât de mare sperietura. Dacă ne uităm la Bitcoin aici, trendul încă ascendent, atâta timp cât ce? Atâta timp cât îți menține 48-50.000 la nivel de weekly. Deci atâta timp cât menține în regiunea aia, nu poți să zici, bă, s-a întâmplat ceva. Sub zona aia, că rămâne acolo o perioadă, o lună, atunci poți să începi să-ți faci probleme și poți să mai tai, să zicem, din poziții dacă ai profit din regiunea asta de aici. Dar până atunci, n-are rost să fii atât de stresat de ce se întâmplă. Dacă ne uităm aici, putem să observăm și căderile pe care le-a avut Bitcoin, că vi le-am pus și pe astea. Putem să dăm aici 21% aici, 19% aici, 21% aici, 19% aici, momentan ești la 21,5%, aproape 22% cădere aici. Media pe bull market de căderi pentru cei care sunteți noi aici e 30%. Adică Bitcoin poate să scadă 30%, realist 48-50 de mii, să reacumuleze aici 3-6 luni și să-ți facă all-time high după. Adică normal, ok? Putem să vedem că nimic nu s-a întâmplat extraordinar în momentul de față cu trendul. Trendul este intact, numai că ce ai fi vrut? Ai fi vrut 19 luni pe Bitcoin la rând, adică e normal să aibă și el o corecție. Acum vedem unde se oprește corecția respectivă și mai dă șansa celor care, mamă, erau în cash până acum. Cei care sunt în cash sau erau în cash ziceau, mamă, merge mai jos acum, după ce au zis că nu mai vedem noi să mai cumpăr eu dip-ul cu minus 60% pe altcoin-uri. Uite că a venit. Nu mai vine dip-ul pe Bitcoin peste 20%. Uite că a venit. Nu mai vine dip-ul pe Ethereum să mai cumpăr. Uite că a venit. Acum asta e. Acum mulți or să zică merge și mai jos ca de fiecare dată. Și se poate. Per probabilitate se poate să meargă mai jos, după cum observăm aici. Dar dacă trecem mai departe, bursa americană e în același rol, adică are aceeași traiectorie momentan, top local. Ok, top local aici 5164, era și zona asta aici marcată 5361, dar în aceeași oală, nu e să zici că Bitcoin face ceva diferit în momentul ăsta și merge contra trendului bearish. Nu, e momentan, putem să vedem aici suport de bull market pentru bursă 4811, am mai avut corecții de genul ăsta, da, poți să le observezi și ne uităm la Nasdaq imediat. O să mergem un pic mai jos, să ne uităm la Nasdaq. Mai avem vreo minute până când
vedem decizia, da? Dacă ne uităm la Nasdaq, uite la aici pe Nasdaq, da? Nasdaq-ul putem să vedem același lucru, putem să vedem 12%, 9%, 11%, ar fi undeva în regiunea de 16.312, momentan e doar 5. Ce ți arată asta? Ți arată că e posibil să vezi o continuare aici măcar până nivelul ăsta și asta ar duce, da, o probabilitate ca Bitcoin să se ducă poate spre mai aproape de $50.000 decât bottom în 55. Cam asta ți-ar arăta, cel puțin momentan, da? Noi suntem într-un potențial top local, că e top final, asta vedem. Probabilitatea încă nu e de top final din multe puncte de vedere. Deci dolarului e în urcare, dar e în același range aici, ok? În același range de ceva timp. Probleme ar fi peste 107 aici. E în range, e range bound momentan, dar într-o mică urcare. VIX-ul la nivelul ăsta în care, da, se pot întâmpla probleme. Ne mai văzut din 2020, a testat regiunea asta de 11-12, a făcut un mic bounce și clar vor veni probleme la un moment dat. Nu cred că acum totuși alea mari. Aurul la fel, trend ascendent, dar totuși top local. După cum îl vedem același lucru și aurul ar putea corecta suficient 2150. Din punctul meu de vedere, după cum arată piețele, mai ar putea fi regiunea de bottom, ok? Mai ar putea fi, corelând și faptul că mai este o regiune bearish pentru piețe, ar putea fi fix regiunea aia bearish. Bun, mergem mai departe, nu mai stăm aici, deoarece mai avem la ce trebuie să fim atenți, mai avem vreo 5 minute. Aici, știți, obligațiune 2 și 10 ani. Încă n-au făcut, putem să ne uităm aici imediat. Șomajul peste 4 nu e acolo, prețul petrolului în urcare, a urcat un pic și acum corectiv. Adică poți să te uiți aici inversarea dintre 10 și 2, obligațiunea de 10 și 2 pe yield, încă nu avem. E cea mai mare din istorie. Când va veni ceva nasol rău de tot, dar pare 2026 ar putea fi regiunea sau final de 2025. Încă e un lag destul de masiv. Petrolul aici, dacă ne uităm la petrol, 79 pentru petrol, am avea un target din nou în regiunea asta de jos de 67-70. S-a stins un pic războiul ăla dintre Iran și Israel, nu prea mai e mare lucru pe petrol de zis. Obligațiunile din nou și ele aproape pe un top. Problema va fi când asta va pune un al doilea top aici în regiunea asta. Atunci pot începe problemele istoric, da? Dacă vedem din nou un al doilea top aici un pic sub precedentul, dar nimic de speriat momentan, ok? Nimic de speriat, vedem ce și Jerome imediat. Tăierea de dobândă. Dacă ne uităm la tăierea de dobândă, data trecută șansele erau foarte mari de a vedea tăierea de dobândă când? Păi undeva mai-iunie. Acum, ce să vezi, cele mai mari șanse sunt undeva august, de fapt septembrie ar fi. Septembrie. Mai vedem aici, mulți ar zice iulie, vedem aici probabilitățile de la băncile astea mari, dar majoritatea ar zice septembrie. Septembrie, iulie, septembrie, acolo ar fi cea mai mare probabilitate de ca Jerome Powell să taie. Și da, uite, mulți văd aici măcar două tăieri de 0,25 puncte de bază sau una de 0,5 măcar. Deci tăierile din punctul meu de vedere se vor întâmpla, chiar dacă poate mulți zic că nu. Vedem ce zice și Jerome. E și un pic deoarece mai avem 5 minute. Mai avem rata dobânzii de referință. La ce ne așteptăm? Păi destul de clar aici. Pauză în probabilitate de aproximativ 99%. Putem să ne uităm cum a arătat din trecut această dobândă. De aici din 2020 a fost flat undeva spre 0 și a tot urcat undeva spre 5,5 și acum e din nou flat. De cel mai multe ori când ești flat poți să vezi tăieri. Pe tăierile astea poți să observi aici cazul 2019. Ai avut ceva corecții, mai ales când a venit tăierea respectivă, dar a fost o oportunitate majoră și care a dus la un bull market masiv în 2021 aici în regiunea asta, ok? Momentan pare că mergem spre tăiere, spre final de an, cel puțin asta arată. Pauză, probabilitate mare și asta în clinceu neutru bullish din punctul meu de vedere ar fi, dar depinde de atitudine. Adică dacă Jerome zice ceva de tăieri sau nu, dacă zice nu mai tai anul ăsta, ne stă inima și mergem la 0. Dacă zice ok, tăierile sunt pe masă, mergem în sus. Ok, bun. Acum, grafice, ca să ne uităm și la grafice aici, volatilitatea așteptată plus minus 5% pentru Bitcoin. Din punctul meu de vedere, probabilitatea e să o vedem în sus, ok? Repet, probabilitatea e să vedem în sus volatilitatea aici, deoarece am avut scădere în FOMC, de obicei avem pump în FOMC, ok? Deci probabilitatea e să vedem aici poate undeva plus 5% dacă ar fi înapoi spre 59.000 și ceva, iar dacă Jerome Powell face nefăcuta și zice nu mai vin tăierile sau chestii de genul ăsta, am putea vedea undeva la, sau că sunt probleme și alte chestii, am putea vedea undeva la 54.100, ăla ar fi în sfera de jos. Dacă ne uităm la S&P 500 aici, putem să vedem volatilitate la fel așteptată din punctul meu de vedere în sus, per probabilitate undeva cu 60%, am putea vedea regiunea asta de aici undeva la 1.21
1% în sus sau în jos și am avea 5079 față de 4960, ok? Bun, DXY-ul, volatilitatea 0,7 plus minus, ar fi în jos, având în vedere că deja a urcat în FOMC, dar depinde foarte mult de atitudinea lui lui Jerome. Ce va zice Jerome? Nu neapărat de pauză acolo, nu va fi mare lucru. Pauză plus neutru bullish, dar din nou vrem să vedem ce se întâmplă pe acțiune. Nu cred că contează foarte mult ce se va întâmpla în vreo 2 minute, ci o să conteze foarte mult acțiunea lui. Cam asta e prezentarea pe care eu v-am făcut-o aici, ca de fiecare dată. Concluzia, probabil pauză, probabil neutru bullish, dar vrem să vedem ce se întâmplă cu acțiunea lui Jerome Powell. Dacă Jerome Powell zice ceva negativ, că da, nu mai vin tăieri, că inflația revine, dacă zice ceva de inflație, probabil va fi întrebat de asta, atunci va fi destul de negativ și atunci vom vedea căderi. Bitcoin, înainte, trecem pe un minut aici, înainte arată cam așa, pare că ți încearcă un mic bounce aici, cel puțin înainte de zona asta, va fi volatilitatea asta, este clar, pare că a avut o urcare aici în 57.7 și n-a putut să mențină regiunea asta, pare că va fi volatilitate, week-uri sus-jos, cel mai probabil aici pe regiunea asta și imediat vedem. Mersi de super chat, ne uităm, o să-l închidem pe Gigel aici, deoarece nu vrem să ne deranjeze. Mulțumim de contentul de top de pe piețe. Am și eu o întrebare. Ce părere de piața de imobiliare? Răspundem și la asta un pic mai târziu. Acum așteptăm să vedem ce se întâmplă aici pe dobândă. Ok, așteptăm cu sufletul la gură. Economic calendar imediat. Imediat. Ne uităm imediat să vedem ce se întâmplă. Imediat. Ia să vedem. Suntem în așteptare aici, în așteptare. Dacă o aveți, lăsați-o pe chat, dar pauză în probabilitate enorm de mare, adică nu văd altceva. O să închidem aici ședința FOMC, că e suficient. Vedem ce se întâmplă cu Bitcoin, mai avem câteva secunde. Voi ce credeți? Pauză, nepauză? Ce zice aici Jerome? Probabil pauză, 5,5 va rămâne dobânda de referință aici. Bun, contează foarte mult dacă ne salvează, contează foarte mult să vedem un dump aici pe BTC, micuț, dăm un refresh aici repede, n-avem încă decizia, ceea ce e ciudat, trebuie să fie deja, pauză, ok, pauză, a zis mulți pe chat, deci ar trebui să fie, nu știu, aici nu se încarcă, deci pare că e pauză, dar aici un pic lăguit, bun. Putem să vedem, un pic aici Bitcoin, dar nimic extraordinar. Da, 5,5 a rămas la același nivel. Deci, dobânda de referință la același nivel, nimic exagerat aici, pump, dump ca de fiecare dată pe zonele astea, dar aici sunt doar market makerii care se joacă în momentul de față cu Bitcoin, dar știrea nu are niciun fel de impact momentan. Va avea foarte mult ce se va întâmpla cu Jerome. Măcar avem acum 30 de minute de foc înainte să vedem conferința de presă a lui Jerome Powell, în care vom analiza un pic mai bine piețele. Era normal acest sus-jos aici week, dar pare că sunt ceva buyeri în regiunea asta de aici, ok? Pentru BTC. Rămânem pe zonele de volatilitate, încă înclin spre zona de sus momentan a graficului, având în vedere faptul că deja am avut corecție aici pentru BTC. Ce face DXY-ul? Asta e interesant de văzut. Dacă mergem pe Forex, ce face DXY-ul? DXY-ul a așteptat corectiv și are corecția, ceea ce era normal, după cum v-am zis mai devreme. Era normal aici să vedem o corecție după ce a urcat în FOMC, dar vedem încă e prea devreme. Va fi important ce va face Jerome aici, dacă ne va salva cu o atitudine că nu vă faceți griji în legătură cu inflația, e ok, tăierile vin în cadru, alea două câte vor fi, dacă asta zice, probabil lucrurile vor arăta binișor pentru piețe. Hai să ne uităm un pic și pe acțiuni. Vedem ce se întâmplă pe acțiuni imediat după acest mesaj de la Jerome înainte de conferința de presă. Ce am putea vedea? Ia să vedem aici Nasdaq, S&P-ul, o reacție slăbuță aici de la S&P 500, reacție slăbuță. Ne așteptam un pic la mai mult, nu? Pe reacția asta, un pic slab aici, dar nici nu aveai ce să te aștepți momentan, deoarece știai că asta se va întâmpla. Acum, piețele, de ce au avut corecția asta? Păi au avut corecția deoarece se așteaptă piața momentan și face price-in aici pentru faptul că nu vom mai vedea
tăieri poate anul ăsta. Poate anul ăsta și de asta ai văzut această candelă aici. Candelele astea de fapt roșii. Și pentru Bitcoin și pentru S&P 500 din regiunea asta de aici. Nu că merg amândouă împreună, deoarece n-ai mai văzut acea încredere de tăiere, de soft landing pe care a avut-o piața până acum și acum a făcut un price-in aici înainte. Dacă Jerome vine și ne zice, bă, e ok, stați liniștit, nu e niciun fel de problemă, atunci îți dai seama că probabil piețele vor face aici un bounce destul de frumos și asta e așteptarea, cel puțin momentan. Zboară BTC, hai să ne uităm să vedem dacă zboară, trebuie să zboare ca lumea, adică nu trebuie să zboare un pic, trebuie să zboare ca lumea. Da, uite că urcă aproape 58.000 aici, volatilitatea așteptată este 59.000 pentru BTC, dacă ne uităm ar fi regiunile astea de aici, măcar un 59.4 ar fi. Să zicem, dacă ne uităm aici, da, să ne uităm pe spot, să ne uităm pe CME, dar cam așa arată. Bun, deci Bitcoin nu e nimic wow aici, adică trebuie să ne așteptăm la asta. Că ați fost pe live-ul precedent, dacă ați fost data trecută pe Twitter, pe asta, dacă mă urmăriți în toate zonele, vă ziceam că asta vreau să văd și vă ziceam, dacă țineți minte aici analiza, că mulți ziceau bottom aici, v-am zis, e improbabil să vedem bottom-ul aici, istoric dacă te uiți, vă făceam analiza asta, cu ce s-a întâmplat aici, istoric, da? Istoric nu faci bottom-ul înainte să fii sub 55 EMA, dacă te uiți, bam, 55 EMA, hopa, apoi bottom, 55 EMA, hopa, apoi bottom, la fel și aici, de asta nu eram de acord cu bottom-ul în regiunea asta, fără să mai vedem încă o zonă de lichiditate, fie de aici, fie, poate, cine știe, în 52.000, poate worst case scenario 44, rămâne de văzut, dar măcar vrei să vezi ceva aici în regiunea asta, de ce? Multă lume devine bearish momentan, ne uităm și la Fear and Greed și la toate cele. Devin bearish aici, încep să shorteze piața și piața îi pedepsește de cel mai multe ori, cum i-a pedepsit pe cei care erau long aici. Și v-am povestit, dacă țineți minte data trecută, că asta face piața. Aici mulți erau poziții long, merge mai sus, ia nenorociți în regiunea asta, aici mulți încep să shorteze și face asta. Și poate, dacă vrea corecția aia, cine știe, în 48.000, poate o face după un bounce în regiunea asta. Rămâne de văzut, ok? Rămâne de văzut. Stăm să analizăm aici. Bitcoin apoi peste 58.000, pare că are un bounce frumușel, termen scurt ar fi 58.9, asta ar fi regiunea aici unde îți vine și zona 21 EMA. Pică dominanța frumos aici, să continue asta, vă ziceam și încă ceva, dacă erați pe acel pool, de fapt nu pool, thread de pe Twitter în care am zis că asta vreau să văd, vă ziceam că ar fi șocant pentru voi ca din dump-ul ăsta pe Bitcoin să înceapă altcoin season, nu, deoarece acum se fac rebalansările, domnilor, ok? Acum se fac rebalansările, după ce ai văzut corecția asta pe Bitcoin, piața și-a dat seama, top local pentru Bitcoin aici, nu mai putem să-l nenorocim în sus la 100 și ceva de mii momentan, ci pare să stea mai mult în lateral sau să-și facă aici damblau în regiunea asta. Între timp, altcoin-urile ar putea fi cele aici care să aibă chestii bune de făcut în următoarea perioadă și e normal, ok? E normal, deoarece așa merge piața în general. Binișor, aici altcoin-urile chiar au stat bine. Hai să ne uităm aici, facem și nouă pe piață imediat. Dacă ne uităm la H-bar 871, accelerarul 1.13, ce mai vedem? Da, toate paritățile versus Bitcoin au avut o urcare și vă ziceam, fără Black Swan, paritățile Bitcoin stau bine pe cădere și se vede din nou, adică fără un Black Swan, cum ai avut cu Iran și Israel, cum ai avut cu Gary Gensler, în afară de alea, când Bitcoin scade și arătam, paritățile stau bine, deoarece ies banii din Bitcoin și încearcă să intre în altcoin-uri, numai că dacă nu vine mai departe o chestie pozitivă și Bitcoin tot face sus, jos, îți dai seama că le nenorocește și din nou intră oamenii înapoi în Bitcoin de frică, că asta e frică mare, e PTSD-ul ăla, că domnule, s-a terminat și nu vreau să fiu eu prins cu bag-ul de data asta, nu? Bun. Da, bearish aici dominanța de când a picat sub 55, ai putea avea target în prima fază 52, totuși nu trebuie să ne îmbătăm cu apă rece, aici da, era regiunea de smiley face, finalul pentru dominanță, aici era până în regiunea asta 57, dar nu trebuie să ne îmbătăm cu apă rece încă, trebuie să dăm dominanța sub 52 măcar ca să putem să facem speranțe de acel altcoin season, dacă mai vine, domnule, odată, mai vine sau nu mai vine, asta zic. Eu zic că vine, numai că, vezi, oamenii n-au răbdare și plâng când altcoin season, pe care stai 2 ani de zile, ce mai e, adică am trecut până atâtea împreună, ce mai e câteva luni de acumulare, reacumulare, whatever, ce mai urmează aici. Imediat sunteți duși în direcții, vând, fac, vând să cumpăr mai jos, de astea, Doamne. Hai să mergem aici să vedem.
Jerome întârzie, Jerome vine la și jumate, ai răbdare. Ai răbdare aici, piața s-a făcut verde, știe că vine Jerome. Piața s-a făcut verde dintr-o dată, din roșu, bam, verde imediat. Ondo aici, care părea de Romeo, l-aș vrea mai jos pe ăsta, 60 de cenți ar fi interesant. Vindeți voi niște Ondo, ăștia pe care mai aveți Ondo, să-l vedem aici. Arui a făcut și el un bounce, era undeva în 23 mai devreme. Altcoinurile, bounce-uri frumoase aici. Beam a făcut bounce 2-3 în regiunea asta. Arbitrum 5-2 aici, undeva la 1-0-4. Voi mai adăuga la Arbitrum dacă se întoarce în prima regiunea mea de buy și singura, undeva la 76 pentru decenți pentru Arbitrum. Allcoin aici el un bounce bun. Altcoin a stat foarte bine pe căderea asta și chiar e un semnal acolo. Optimism aici 2.6, a stat foarte, foarte bine optimism aici 11.4, Polkadot 1.5, aici pe plus pentru Polkadot 6.65, din nou în regiunea de nu-l vrea nimeni. Bă, e în regiunea de nu-l vrea nimeni. Și ce o să mă întrebați pe cel mai probabil în câteva luni de zile, Daniel, unde cumpăr Polkadot? Că acum e $30. Unde cumpăr și o Polkadot? Păi o să zic, păi Polkadot, asta era aici pe Polkadot, asta era regiunea, $5, $6, $3, aia era regiunea. Dar $30 și mai mă întreb, cum mai mă întreb pe TIA, Daniel, unde să cumpăr și o TIA când era $20? Păi era bună la 5, la 7, acum, adică când se duce la 50 ce să mai cumpere, adică sau Solana. Daniel, unde cumpăr și o Solana? Păi era bună la $10, la 15, la 20, la 25, e bună Solana la 100 și ceva, 150, 170 unde era, bă, nu-ți dai seama că nu e, ce să faci cu ea acolo? Bun, deci astea, piața te joacă din punct de vedere psihologic, te nenorocește de fiecare dată dacă n-ai un plan bine definit de la început. Se aici minus 3,6, ce mai vedem, Matic 4,2 pe plus, Starknet, multe astea care s-au listat acum pe Binance și au avut căderi. De exemplu, ați văzut încetinirea faptul că s-a listat ultimul proiect pe Binance, Rez, și a avut direct Reg Baby, s-au mai listat câteva, la fel, airdrop-urile s-au vândut imediat. De ce? Nu mai e încrederea aia în piață. Nu mai ai încrederea. Au mai venit și alte știri, desigur, negative cu ăla, nu mai țin minte cum se numește, nu alt layer, a venit acum pe airdrop, care să dea pe Ethereum și toată lumea, nu ZK Sync mai e un, îmi ziceți voi pe chat, care multă lume s-a așteptat să devină bogată din acel airdrop și ei au zis, bă, dăm doar la 10% din comunitate, dăm doar la 10% din token, restul 50% îi ținem noi. Și aia 10% au zis, bă, e puțin 10% airdrop la comunitate și îți dai seama că mulți ar făcut, au pus la staking 10 Ethereum și au primit, nu știu, un Ethereum, adică 3000, sau pus la staking 13 Ethereum și au primit un Ethereum. Păi bă, ai primit $3.000, cât vrei, da, Agent Layer, exact, cât vrei, adică la modalitatea în care am ajuns noi în cripto, să ne pară rău că primim un airdrop de $500 sau de 1000 sau de 2000, e prea puțin, domnule, bă, voi ați mai auzit asta în orice alt domeniu? S-a primit airdrop, ai farmat $1000, e prea puțin, auzi nebunie în care trăim noi aici în sfera asta de criptomonede, adică oamenii vor din în ce mai mult și niciodată nu e suficient, nu pentru ei, și cu cât crește bula, să seama că mai scade, că n-ai cum să menții aceste airdrop-uri la infinit. Ați văzut că acum e nasoală rău treaba pe partea de airdrop-uri, că nu mai ai de unde, când se termină, și v-am zis că se va termina, că n-ai cum să o ții. Dar Agent Layer a pus și ea colivă acolo, a pus bomboana pe colivă, deoarece mulți așteptau la prea multe de la ei. A venit și partea de tokenomics, că n-a fost una bună, făcută la echipă 50% și tot așa. A venit partea că nu poate să ia oricine airdrop-ul respectiv din anumite jurisdicții și îți dai seama că a pus și ea acolo, bam, a pus bomboana. Vedem ce se întâmplă mâine și cu Frentech. Dacă ați farmat Frentech și ați cumpărat cheia lui Daniel Niță, aveți niște puncte acolo. Punctele alea acum se vehiculează că per punct va fi un $3-5, rămâne de văzut. Eu nu știu, cred că am peste 1000. Vedem. E bine dacă am peste 1000 și să listează de la 5? Oare e bine? Nu, cred că plâng. Cred că plâng rău dacă se listează în $5. Bun. Nimic despre Partisia. Partisia e în regiunea de acumulare. A stat foarte, foarte bine pe corecția asta. Foarte bine, foarte bine. Bun. Agent Layer, exact, domnilor, Agent Layer. Nu mai vine altcoin season, din păcate. Eu așa zic. Ștefan Dragoș, much love. Much love. Bă, cât mai mulți, te rog, Ștefan, multiplică-te și pune de mai multe ori mesajul ăsta pe chat. Cu cât îl aud mai mult, cu atât îmi crește inima și îmi vine să bag banii. Adică cu atât mă aștept să vină, știi? Adică uite cum se duce psihologia. În martie
în februarie toată lumea aștepta altcoin season. Bă, a venit aprilie, care aprilie o lună bullish, nu? Ne așteptam să fie bine, că e o lună bullish istoric. A venit aprilie, a venit acel eveniment între Israel și Iran și piețele, buf, mai devreme decât era așteptat, gen mai, deoarece a venit evenimentul ăsta și le-a nenorocit. Dar mai, oricum ai fi avut corecția, că era acum, că era în mai, ar fi venit. Dar vezi, de la o lună la alta, o lună, uite vă arăt aici pe graficul Bitcoin, poate nu înțelegeți, de la o lună la alta ce s-a întâmplat și cum vi se joacă creierul, vă joacă piața atât de psihologic de fiecare dată, ok? Bun, hai să ne uităm pe Bitcoin aici. Păi, e dezastru pe Bitcoin, mai ne uităm pe monthly. Ne uităm pe monthly pe Bitcoin aici și vă arăt imediat. E dezastru, vă arăt eu că e dezastru. Ia uite, e dezastru pe Bitcoin. Cred că mergem la 0. E dezastru. Ne uităm și fără EMR și fără ce vrei tu. Ai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 luni. 7 luni în care oriunde ai fi cumpărat Bitcoin la orice nivel erai pe plus. 7 luni aici. Bă, și a venit a 8-a lună. A 8-a lună în care toată lumea, bă, mergem la 15 luni la rând. 15.000 de luni la rând, dacă te trezeai în 2750, bă, tot verde era, înțelegi? N-ai cum soției. Și la prima candelă roșie, gata, am făcut pe noi. Am făcut pe noi, gata, mergem la 0 bear market. De la prima candelă. Da, arată bearish, bă, arată ca un reversal aici, măcar una 3 candele, cum ai văzut aici în regiunea asta. Dar arată final, bă, n-arată final. Arată după 7 luni în care tot s-a pompat, a venit și Larry, a venit și Barry, a venit și Harry, a venit și ETF, a venit toate astea pentru mine și l-am pompat aici, îți dai seama, gata, bă, mergem la 0 după o lună. Adică după o lună, oamenii așteptau altcoin season, a venit corecția, acum nu mai așteaptă altcoin season. Păi e perfect, vă rog, nu mai așteptați altcoin season, că atunci vine. Mergem la 0 și zice aici Scărti. Nu mi-am cumpărat de Paște nici șosete de dumpul ăsta. Bă, deci noi în cripto suntem câteodată de nerecunoscut. Imediat devenim irascibili. Cum nu merg lucrurile în favoarea noastră. Bă, unii care au investit în bursa americană, luați istoria, au stat 7 ani fără să vadă 1% gain. 7 ani în care piața a mers în jos și în lateral. 7 ani. Înțelegeți ce înseamnă 7 ani? Având în cripto, aici trebuie să vedem pump-ul imediat. Dacă primim un airdrop de 500 dolari nu ne place. Dacă primim un airdrop de 2000 nu ne mai place. Dacă primim un airdrop, Doamne ferește, un airdrop de 200 de dolari, ne ștergem cu el undeva, 200 de dolari, ce naiba e ăla? Adică înțelegi, e mult prea multă manie și atunci când e mania asta vin corecțiile astea și distruge piața, distruge psihicul celor care, să zicem așa, așteptau prea mult. Mulți mă întrebați, targetul de bull market. Băi, ești în corecție, scoateți din cap targetul de bull market, ochii pe ciolan, targeturi de acumulare. Dacă nu mai ai cash, vezi de ce nu mai ai cash, fă hold și vezi ce s-a întâmplat, ține monedele alea că probabil își vor reveni la un moment dat în timp, ok? Și mai încearcă să faci rost de lichiditate. Dacă mai ai cash, ochii pe ciolan, vezi unde, că ar trebui să ai, adică dacă ești all-in, ți-ai asumat. Ți-ai asumat, ai zis, bă, mi-asum, sunt all-in, asta e, cum zicea oia, bagă domnule all-in, bagă all-in că e bine, cum să stai cu bani pe margine, e o greșeală, vineau și mă înjurau, cum mă, tu ai 30% lichiditate, 25% lichiditate în spate, da, pentru momentele astea, pentru aici, că vreau să cumpăr aici, am mai acumulat, da, am acumulat, pe căderea asta nu, că tot am mai acumulat data trecută și o să văd dacă merg lucrurile mai jos, că nu cumpăr fiecare dipuleț, nu cumpăr fiecare chestie micuță. Bun, cripto nu ar fi așa sexy fără X-uri, da, dar trebuie să înțelegi că asta la un moment dat se va termina. Ai văzut CZ la pârnaie, l-au băgat și pe CZ. Și pe CZ care 33 de miliarde pe hârtie, deci are omul 33 de miliarde, l-au băgat la pârnaie, 4 luni, i-au dat 4, l-au luat și la mișto, adică l-au luat mișto, 4 miliarde pentru Binance, știți foarte bine, cu 4 lui FAD, acum i-au dat 4 luni, nici că trăim în matrice, adică zici că e cineva acolo la botanice, CZ, ok, hai să vedem ce a făcut, se uita cineva acolo, da, 4, ia să dăm noi 4 îi dăm tată, 4 luni și 4 miliarde amendă pentru Binance. Dar e cel mai bogat om care a intrat la pârnaie în SUA, ever, 33 de miliarde pe hârtie. Eu zic că are peste 300, adică trebuie să mai adaugi un 0 la CZ. Dacă iei toată averea lui CZ, pe unde o are, pe unde nu are, cred că are minim 330-350 de miliarde, dacă o adun pe toată. Dacă e așa, eu zic că e mai bogat și am zis, eu zic că e mai bogat ca Elon.
dacă e să o iei per se pentru CZ. Te-a dat patron, la e vacanță pentru CZ. CZ, respect, n-am ce să zic, adică fără CZ spațiul ăsta de cripto era vai mama lui, ok? Și nu, din punctul meu de vedere nu trebuia să intre la pârnaie, dar uite, vezi că până și CZ, dacă deranjezi pe cine nu trebuie, au justiția e mai importantă, puterea e mai importantă decât bani. Trebuie să înțelegeți asta, dacă ai puterea, dacă ai butonul și apeși butonul, poate să facă ăla să aibă 13 miliarde, triliarde de dolari. Nu o să-l ajute, ok? Dacă cineva are butonul și apasă butonul acolo. Să duce și ăsta lângă, să duce și CZ lângă Sam. Nu știu dacă o să fie în aceeași celulă sau nu. Clar că o diferență masivă între ce a făcut Sam Bankman și meritat. Trebuia să stea undeva la peste 20 de ani la pârnaie și CZ, care din punctul meu de vedere trebuia să stea poate house arrest, adică la domiciliu pentru CZ. Bun, da, vezi, toată lumea acum e la pârnaie, faci ceva la pârnaie, e din ce în ce mai greu, taxe mai mari, toată lumea dă în judecată pe toată lumea, e cum e, Bun, din 4 luni face o lună, zice aici, nu știu, e posibil să le facă pe toate 4, nu cred că poate să iasă într-o lună. Vorba lui Serghei, aia care își bagă banii de pâine în cripto nu merită parizer. 4 aveam și eu la școală. Ați verificat butonul de like dacă vă place. Dacă vă place, loviți-l cu putere. Avem peste 2000 de persoane pe live. Aici apăsați-l cu putere planetară. Aveți aici butonul de like. Nu știu câte like-uri sau sunt, dar apăsați-l. Puteți să vedeți aici toate linkurile în descriere. Le aveți pe toate. Tot aveți în descriere aici. Mai avem 10 minute până la conferința lui Jerome Powell. Vând rinichii pe USDT. Nu cred că merită pârnaie, da? Bancherii când fac măgării numai... Da. Păi în 2008 cred că 90% dintre bancheri meritau pârnaie. Au făcut vreunul pârnaie? Nu au făcut niciunul pârnaie. Îți dai seama că erau a lor, îți dai seama, au greșit, au nenorocit economia, au dus-o, n-a intrat unul la pârnaie. Unul nu să intre și el la pârnaie. Unii au și plecat cu bani. Aia care erau directori pe la bănci, au dat banca faliment și ăla de la Lehman Brothers, cum uitați-vă pe internet, a plecat cu vreo 50 de milioane de dolari după ce a dat banca faliment. Înțelegi ce zic? Adică înțelegi, pe ăsta l-au băgat că domnule, pe bani s-au tranzacționat fonduri ilicite. Că știa, CZ, că vine unul și vrea să facă negreșeli, nu? Vrea să facă greșeala aia. Adică mi se pare o prostie. Prin bănci se tranzacționează anual miliarde de dolari. Miliarde de dolari negri. Nu mai intră nici dracu la pârnaie. Dar trebuie să dea, vezi, acum s-au pus pe ăștia. Trebuie să dea exemple. L-au dat pe Sam, exemplu foarte negativ, îl dă pe CZ, toată lumea. Pă nu miști, gata. S-a terminat Wild West pe cripto. Adio, papa, la revedere. Ai văzut, MetaMask-ul dat în judecată, alea, Mica, toate alea. Nu mai e. Intră într-o reglementare. A venit ăsta BlackRock, a aprobat ETF-ul. Geric a fost obligat să-l aprobe, desigur, și va fi obligat să-l aprobe și pe ăla pentru Ethereum când va pierde procesul cu cei de la MetaMask. Probabil va dura un an și ceva procesul respectiv. La fel a pierdut cu Grayscale SEC-ul și de asta a aprobat acest ETF, dar a venit, l-au aprobat și acum trebuie să curețe, să-l facă al lor. Aia e, să facă al lor pe ăsta. Bun, și asta ziceam, Ethereum, înțelegi? Deci înțelege asta. Vă ziceam, eram în 2022 în tranșee, vin băieți, dau cu pistoale, vine ETF-ul, mergem all time high, asta. Nimeni cri, mergem la zero. Era la 15-20 de mii de dolari. Acum vă zic același lucru. S-a aprobat ETF-ul pentru Bitcoin. Credeți că ăștia de pe Wall Street, credeți că ei zic, da, am avut ETF-ul pentru Bitcoin, n-a ajuns. E ok, n-a ajuns. Nu mai vrem altceva. Înseamnă că au simțit gustul. Au văzut, Bitcoin cel mai tare ETF din istorie, din volume în primele luni. Incredibil, aici ai viitorul. Ce mai putem aproba? Păi este această domnișoară, e Ethereum aici și ea. Păi hai și pe asta, că asta probabil va face volum mai mare decât Bitcoin. Îți dai seama, dacă îți merge una bine, îți dai seama câți bani a făcut BlackRock numai din fiuri și din alte chestii, pe care oricum o să le facă la infinit, să zicem așa, acești bani din ETF-ul ăsta pentru Bitcoin. Îți dai seama că vor mai mult, că sunt greedy ăștia de pe Wall Street și urmează Ethereum, adică e chestiune de timp. Orice dip pe Ethereum, din punctul meu de vedere, e o oportunitate până când intră băieți. Intră băieții, la fel, același impact pe care l-a avea și pe Bitcoin. Același lucru. Și acum Ethereum moare, domnule. Moare, Ethereum moare.
Bun, dar bancherii care tranzacționează pe banii noștri, cum e? De ce nu sunt trași la răspundere? Păi da, de ce nu sunt trași? Păi ei sunt în reglementare, domnule. Acolo știe imediat Sam. Știe nu ăla, Sam ăla, știi, de la reglementare. Știe exact ce se întâmplă acolo. Știe totul, știe ce bani fraudulenți să trec până books pe acolo, până cărticelele lor, până toate alea. Știu, domnule, știu aia tot, îți dai seama. Acolo nu poate la Binance, nu știu. N-au intrare, știi, n-au intrare să controleze ei flow, că asta e problema de fapt. N-au intrat să controleze flow, vreau să controleze ei flow și asta fac acum. Coinbase cu BlackRock, cu toți ăștia, cu USDC, cu toți ăștia s-au pus în cârcă să controleze spațiu, e simplu. Fără să zic, nu eram aici, zice Smoke Black. Corect, nu, eram departe rău fără să zic. Bun, dar vezi să zic, la orice, cât de sus ai putea ajunge, la un moment dat în timp te lovești de zid. Trebuie să știi când să renunți. Și uite, CZ a știut, bă, respect, a știut. Sam n-a știut. Diferență majoră și iau așa, cazul Sam Bankman, cazul CZ. Sam Bankman a plecat prin țări străine, a luat banii utilizatorilor, deoarece n-a putut să susțină business-ul și a băgat din banii utilizatorilor. CZ n-a făcut nimic cu banii utilizatorilor, ok, n-a plecat prin țări străine, a stat drept în fața justiției, a zis ok, cât îmi dați, și tot așa. Ia exemplele astea două, oricât de sus ai ajunge, la un moment dat se termină, ok, se termină. Aici până la final. Vedem unde este finalul, nu? Dar vezi, asta se termină și cu chestia de YouTube, poate la un moment dat, cine știe, ce YouTuber vor mai veni după. Eu zic că rămân aici până la final, că mi-e place să fac live-uri, cine știe, poate fac până la 50 de ani, 70, 90, habar n-am, dar poate nu știm când se termină, să zicem așa, energia și toate lucrurile. Cum s-a terminat și la CZ, a ajuns acolo, a trebuit să dea înapoi, că dacă nu dea înapoi, pierdea libertatea, pierdea banii, pierdea familia, pierdea tot. Și a știut când să dea înapoi, ok? Dar acum suntem în perioada de tranziție din zona romantică de cripto în zona statică de cripto, ok? În zona romantică de muzică, în zona de statică de muzică, zona romantică de fotbal, în zona statică de fotbal, așa se întâmplă în fiecare domeniu. Zonele astea romantice și de asta zic eu, live-urile astea, bă, dacă ele nu or să mai întâmple, cred că vor lipsi mie, vă vor lipsi vouă, vor lipsi probabil multora, să zicem așa, deoarece sunt live-uri romantice care probabil în viitor nu o să mai vedeți, deoarece lucrurile devin statice, cum era și fotbalul în trecut, dacă mai țineți minte, cum era și muzica, îți dădea acel entuziasm, îți dădea acea emoție, îți dădea ceva, știi, când priveai chestia respectivă, când o ascultai. Acum nu mai e la fel, nici la fotbal, nici la muzică, devin toate lucrurile statice. Așa va deveni și cripto, static. Bun, salut, când e fuziunea ASI? Nu știm încă, nu se știe încă când se va finaliza. Da, e definitiv, da, ar putea face apel, dar nu cred că va face apel pentru 4 luni, deoarece trebuia să-i dea, erau vorba că îi va da 3 ani, deci de la 3 ani la 4 luni e boboc, n-a stat el în ultimii 7 ani, fără telefon, fără alea, pentru ele vacanță, crede-mă, pentru cineva ca CZ e vacanță, deoarece a rupt, adică mă uit la mine, ce addicted sunt de telefon. Pe telefon în fiecare zi, pe telefon, pe astea, pe social, poate te norocește la creier. Când ai o lună, 2, 3 de vacanță, mamă, e perfect de vii alt om, ok, de vii alt om. Deci pentru el mi se pare bine. Spune ceva despre noi, ai idee care ar fi vârsta medie a audienței tale? Da, era undeva 25-35, acum cred că e mai mult 30-35 cel mai probabil, sau în zona aia, 25, nu e lume sub 25, am mai explicat asta, am mai explicat ce fac oamenii sub 25 de ani, se uită la Shelly, la Elicopter de luptă, la Beach Please, la toate alea, ăia sunt acolo momentan. Și nu e niciun fel de problemă, deoarece nu prea, majoritatea nu ajung aici. Dacă ești sub 25 de ani și ai ajuns în sfera de investiții, consideră foarte norocos. Foarte, foarte norocos din multe puncte de vedere, deoarece ai intrat de vreme în sfera de investiții. Mulți intră după 25, poate chiar după 30, ceea ce e mult, mult prea târziu, ok? Mulți se uită doar în regiunea respectivă și vor să consume conținut fără a avea de gândit la conținutul respectiv. Să râdă, să chestii de genul ăsta, știi? Nu zic că e greșit, adică poți să-l consumi și pe ăla, nu e niciun fel de problemă, dar e problema mai târziu, când o să dai de realitatea reală, în care o să crești cu, să zicem, persoana respectivă și nu o să se mai placă nici glumele lui, nici cum e ca persoană, nici și crește și persoana aia. Și atunci nici ea nu o să mai vrea să facă același lucru. Deci, din nou, asta e. Patrick Lo,
Patrick Lo, 50 de ani membership înainte de Jerome Powell, apăsați butonul de like și dați comentariu rapid, poate primiți membru. Cei care ați fost membri ați văzut că am postat și pentru voi un pic mai târziu față de Patreon video de vineri în care am analizat piața și ne așteptam la această mutare pentru BTC. Bun, Cristian Angelescu a devenit membru. Google face din nou concedieri, vine recesiunea, vine la un moment dat. Ce contează educația financiară? Shelly, dar și Shelly știa asta, adică Shelly știa asta, știe că audiența lui, îți dai seama, o să crească la un moment dat în timp și îți dai seama că și-ar vrea și Shelly, nu? Să-i ducă spre o zonă de educație financiară în regiunea respectivă. Dar da, nu o să meargă toate lucrurile la infinit așa, trimite până la Jerome Powell. Dar din nou, ce face Shelly e greu, ce fac eu e greu, lucrurile sunt un pic mai diferite, dar sunt grele. Acum depinde și cu ce rămâi ca și viewer după chestia respectivă. Asta e, că poate nu rămâi cu ceva realist dacă te uiți doar la conținut de râs. Nu zic că nu trebuie să-l consumi și pe ăla, că nu poți să stai conectat în 24/7 numai la conținut de ăsta de calitativ, să zicem, pe investiții sau în alte zone în care să înveți ceva concret. Dar din nou ar trebui să fii împins și spre zona aia de educație, mai ales financiară. Așa, măcar la un nivel normal. Nu neapărat să investești în cripto sau să ai un nivel să știi, bă, lucrurile sunt grele, ok? Nu mai are mami și tati bani să-mi dea după 25-26 de ani. Și de-abia atunci o să mă lovesc de realitate, sau la 28 unii, sau la 30, depinde. Dacă aveți, să zicem așa, copii, dacă aveți oameni pe care îi cunoașteți și sunt sub 25 de ani, încercați, numai că câteodată vă loviți de zid, din punctul meu de vedere, ok? Vă loviți de zid cel mai probabil. Cel mai probabil vă loviți de zid. 2 secunde. 2 secunde, imediat. Revin, 2 minute, revin. Gata, nu vă speriați, vine Jerome imediat. Imediat îi dăm pe Jerome. Imediat, nu vă speriați. Bun, hai să vedem. Hai să vedem. Momentan nu este Jerome prezent. Bun, vreau și eu un membru, zice cineva. Dacă ai noroc și mai dă cineva, poate primești. Dacă nu, poți să dai tu membru. Adică nu costă atât de mult să te abonezi. Bun, mulțumim pentru informații, ce Flavius. Angel, aici cu voi până la final. Uite, îl văd aici pe Jerome să... E sau nu e? E sau nu e? Imediat să pregătesc terenul. Pregătim terenul aici pentru JJ. Imediat vine. Imediat, întârzie un pic Jerome, întârzie un pic. Două secunde. Momentan încă nu pare că întârzie Jerome, incredibil. E de bine sau de rău, chat, e de bine sau de rău că întârzie Jerome? Uite-l că vine. Gata. Good afternoon. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. The economy has made considerable progress toward our dual mandate objectives. Inflation has eased substantially over the past year, while the labor market has remained strong. And that's very good news. But inflation is still too high. Further progress in bringing it down is not assured, and the path forward is uncertain.
We are fully committed to returning inflation to our 2% goal. Restoring price stability is essential to achieve a sustainably strong labor market that benefits all. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. However, in recent months, inflation has shown a lack of further progress toward our 2% objective, and we remain highly attentive to inflation risks. I'll have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Recent indicators suggest that economic activity has continued to expand at a solid pace. Although GDP growth moderated from 3.4% in the fourth quarter of last year to 1.6% in the first quarter, private domestic final purchases, which excludes inventory investment, government spending, and net exports, and usually sends a clearer signal on underlying demand, was 3.1% in the first quarter, as strong as the second half of 2023. Consumer spending has been robust over the past several quarters, even as high interest rates have weighed on housing and equipment investment. Improving supply conditions have supported resilient demand and the strong performance of the U.S. economy over the past year. The labor market remains relatively tight, but supply and demand conditions have come into better balance. Payroll job gains averaged 276,000 jobs per month in the first quarter, while the unemployment rate remains low at 3.8%. Strong job creation over the past year has been accompanied by an increase in the supply of workers, reflecting increases in participation among individuals aged 25 to 54 years and a continued strong pace of immigration. Nominal wage growth has eased over the past year, and the jobs-to-workers gap has narrowed, but labor demand still exceeds the supply of available workers. Inflation has eased notably over the past year, but remains above our longer-run goal of 2%. Total PCE prices rose 2.7% over the 12 months ending in March. Excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 2.8%. The inflation data received so far this year have been higher than expected. Although some measures of short-term inflation expectations have increased in recent months, longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. My colleagues and I are acutely aware that high inflation imposes significant hardship e un pic interesat de inflație, îngrijorat. Especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. We are strongly committed to returning inflation to our 2% objective. The committee decided at today's meeting to maintain the target range for the federal funds rate at 5.25% to 5.5%, and to continue the process of significantly reducing our securities holdings, though at a slower pace. Ok, balance sheet-ul încă rămâne sus. As labor market tightness has eased and inflation has declined, the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance. Ok. The economic outlook is uncertain, however, and we remain highly attentive to inflation risks. We've stated that we do not expect that it will be appropriate to reduce the target range for the federal funds rate until we have gained greater confidence that inflation is moving sustainably toward 2%. So far this year, the data have not given us that greater confidence. In particular, and as I noted earlier, readings on inflation have come in above expectations. It is likely that gaining such greater confidence will take longer than previously expected. We are prepared to maintain the current target range for the federal funds rate for as long as appropriate. We're also prepared to respond to an unexpected weakening in the labor market. We know that reducing policy restraint too soon or too much could result in a reversal of the progress we've seen on inflation. At the same time, reducing policy restraint too late or too little could unduly weaken economic activity and employment.
In considering any adjustments to the target range for the federal funds rate, the committee will carefully assess incoming data, the evolving outlook, and the Un balance of pic risks. hawkish. Policy is well positioned to deal with the risks and uncertainties that we face in pursuing Nu both știe, sides of asta our e. dual mandate. Pare că nu știe nici el. We will continue to make decisions meeting by meeting. Turning to our balance sheet, the Yeah. committee decided at today's meeting to slow the pace of decline in our securities holdings, consistent with the plans we released previously. Specifically, the cap on Treasury redemptions will be lowered from the current $60 billion per month to $25 billion per month as of June 1. Consistent with the committee's intention to hold primarily Treasury securities in the longer run, we're leaving the cap on agency securities unchanged per month, and we will reinvest any proceeds in excess of this cap in Treasury securities. With principal payments on agency securities currently running at about $15 billion per month, total portfolio runoff will amount to roughly $40 billion per month. The decision to slow the pace of runoff does not Un mean pic that our balance hawkish. sheet will ultimately Un shrink pic. by less than it would otherwise, but rather allows us to approach its ultimate level more gradually. In particular, slowing the pace of runoff will help ensure a smooth transition, reducing the possibility that money markets experience stress and thereby facilitating Sper să-l the întrebă de ongoing decline in Japonia. our securities holdings. Întrebați-l de Japonia, că dacă nu, uite-o pe with aici. reaching the appropriate level Dai. of ample reserves. We remain committed to bringing inflation back down to our 2% goal and to keeping longer-term inflation expectations well anchored. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. I look forward to your questions. Da, foarte nehotărât. Și un pic hawkish așa. Dar întrebările astea, make it or break it. Schneider with Reuters. A question to follow up, if I could. Do you consider the current policy rate still, you confident that it's sufficiently restrictive Ok, to get bună. inflation back to 2%? Mai crești dobânda sau nu? Ia. So I do think the evidence shows, pretty clearly that policy is restrictive and is weighing on demand. Ok. And Deci de there are urcat a few nu. places I would point to for that. You can start with the labor market. So demand is still strong, the demand side of the labor market in particular. Corect, asta am zis și eu, But it's piața muncii cooled from its puternică. extremely high level of a couple of years ago. And you see that in job openings. You saw it, more evidence of that today in the JOLTS report, as you'll know. It's still higher than pre-pandemic, but it has been coming down both in the Indeed report and in the JOLTS report. That's demand cooling. The same is true of quits and hiring rates, which have essentially normalized. I also we look at surveys of workers and surveys of workers and businesses and ask workers, are jobs plentiful, and ask businesses, are workers plentiful? Is it easy to find workers? And you've seen that the answers to those have come back down to pre-pandemic levels. You also see in interest-sensitive spending like housing and investment, you also see that higher interest rates are weighing on those activities. So I do think it's clear that that policy is restrictive. Sufficiently restrictive, I guess. So I would say that we believe it is restrictive, and we believe over time it will be sufficiently restrictive. Okay. That will be a question that the data will have to answer. So as Deci a nu mai follow-up, ridică. if inflation Pardon me. continues running roughly sideways as it has been, Okay. the Bună, job market bună. stays reasonably strong, unemployment low, and Bun, bun. expectations are Place. anchored and maintained, would you disrupt that for Expectations are not anchored. or anchored, Or anchored. stable, roughly? Would you disrupt that for the last half point on PCE? I don't want to get into complicated hypotheticals, but I would say that, we're committed to retaining our current restrictive stance of policy for as long as strepsils. is appropriate, and we'll do that. Îi trimitem un strepsils. N-a răspuns, că n-avea ce să răspundă. La întrebarea bună de la Boșorog. Thanks for taking our questions, Chair Powell. I wonder, obviously
Michelle Bowman has been saying that there is a risk that rates may need to increase further, although it's not her baseline outlook. I wonder if you see that as a risk as well, and if so, what change in conditions would merit considering raising rates at this point? Bună și asta. So I think it's unlikely that the next policy rate move will be a hike. I'd say it's unlikely. Bun. Improbabil să You fie know, our următoarea policy mutare focus is really o what I just urcare. mentioned, which is how long to keep policy restrictive. You ask what would it take? You know, I think we'd need to see persuasive evidence that our policy stance is not sufficiently restrictive to bring inflation sustainably down to 2% over time. That's not what we think we're seeing, as I mentioned. But that's something like that is what it would take. We'd look at the totality of the data, answer to that question. That would include inflation expectations, and all the other data too. Would that be like a reacceleration in inflation? Ha? Well, I think, again, the test, what I'm saying is if we were to come to that conclusion that policy weren't tight enough to achieve that, so it would be the totality of all the things we'd be looking at. It could be expectations, it could be a combination of things. But if we reach that conclusion and we don't see evidence supporting that conclusion, that's what it would take, I think, for us to take that step. Dolarul pică, Bitcoin urcă. Bine momentan. Thank you, Chris Regaber at Associated Press. Adreso. You didn't mention the idea that rates are at a peak for the cycle, and didn't mention the idea that it might be appropriate to cut rates later this year, as you have at previous press conferences. So has the Fed sort of dropped its easing bias? Where are you standing on that? So let me address cuts. So obviously, our decisions that we make on our policy rate are going to depend on the incoming data, how the outlook is evolving, and the balance of risks, More as data. always. And we'll look at the totality of the data. So I think, and we think, that policy is well positioned to address different paths that the economy might take. And we've said that we don't think it would be appropriate to dial back our restrictive policy stance until we've gained greater confidence that inflation is moving down sustainably toward 2%. So, for example, let me take a path. If we did have a path where inflation proves more persistent than expected and where the labor market remains strong, but inflation is moving sideways and we're not gaining greater confidence, well, that would be a case in which it could be appropriate to hold off on rate cuts. I think there's also other paths that the economy could take which would cause us to want to consider rate cuts, and those would be, two of those paths would be that we do gain greater confidence, as we've said, that inflation is moving sustainably down to 2%. And another path could be, an unexpected weakening in the labor market, for example. So those are paths in which A zis clar, deci pe tăiere mai rapidă numai dacă șomajul urcă. It really will depend on the data. Clar, In terms of peak rate, I think really it's the same question. I think the data will have to answer that question for us. Well, Datele and vor you just răspunde. follow, on the path where you might not cut, is that, you mentioned that it would be inflation persistent. Is inflation, would that be the key data in making that decision, or could you expand a bit more on that? Thank you. Again, we've set ourselves a test that for us to begin to reduce policy restriction, we'd want to be confident that inflation is moving sustainably down to 2%. And for sure, one of the things we'd be looking at is the performance of inflation. We'd also be looking at inflation expectations. We'd be looking at the whole story, but clearly incoming inflation data would be at the very heart of that decision. Nick Timrose of the Wall Street Journal. Chair Powell, to what extent has the easing in financial conditions since November contributed to the reacceleration in growth? And do you now expect a period of sustained tighter financial conditions will be needed to resume the sort of disinflation the economy saw last year? So I think it's hard to know that. I think we'll be able to look back, from down the road and look back and understand it better. If you look at, let's look at growth. Really, what we've seen so far this year in the first quarter is growth coming in about consistent with where it was last year. I know GDP came in lower, but you don't see an acceleration in growth. I mean, the thought would be that financial conditions loosened in December, and that caused an uptick in activity, and that caused inflation. Presumably, that's or tightening in the labor market. You don't really see that happening. What you see is
economic activity at a level that's roughly the same as last year. So, what's causing this inflation, we'll have a better sense of that over time. I don't know that there's an obvious connection there, though, with the easing of Nu financial știe de la ce vine inflația, Jerome. You're right. Foarte Rates are certainly higher now fishy. and have been for some time than they were before the December meeting, and they're higher, and that's tighter financial conditions, and that's appropriate given what inflation has done in the first quarter. You've said in the past that stronger growth wouldn't necessarily preclude rate cuts. I wonder, would continued strength in the labor market change your view about the appropriate stance of policy if it was accompanied by signs that wage growth was reaccelerating? So I just want to be careful that we don't target wage growth or the labor market. And remember what we saw last year: very strong growth, a really tight labor market, and a historically fast decline in inflation. So and that's because we know there are two forces at work here. There's the unwinding of the pandemic-related supply side distortions and demand side distortions, and there's also monetary policy, restrictive monetary policy. So I wouldn't rule out that something like that can't continue. I wouldn't give up at this point on further things happening on the supply side, either because we do see that companies still report that there are supply side issues that they're facing, and also, even when the supply side issues are solved, it should take some time for that to affect economic activity and ultimately inflation. So there are still those things. So I don't like to say that either growth or a strong labor market in and of itself would automatically create problems on inflation, because of course it didn't do that last year. You ask about wages. We also don't target wages. We target price inflation. It is one of the inputs. Asta a fost o întrebare servită, după cum explică. Everyone else like to see high wages, but we also want to see them not. Dă-mi o întrebare servită să poți să vorbești 15 minute singur. What we're trying to do is to cool the economy and work with what's happening on the supply side to bring the economy back to 2% inflation. And part of that will probably be having wage increases move down incrementally toward levels that are more sustainable. Rachel. Hi, Chair Powell, Rachel Siegel from the Washington Post. Thanks for taking our questions. You talked about needing time to gain more confidence that inflation is sustainably moving back down to 2%. It's May now. Do you have time this year to cut 3 times, just given the calendar? Bun. Tai de 3 ori anul ăsta ia. L-a luat tare. What we've said is that we need to be more confident, and we've said, my colleagues and I today said, that we didn't see progress in the first quarter, and I've said that it appears then that it's going to take longer for us to reach that point of confidence. So I don't know how long it'll take. I can just say that when we get that confidence, then rate cuts will be in scope. And I don't know exactly when that will be. Nu știe. And with hindsight, are there any signs that you can look back on now, looking at the reports from January or February or March, that suggested something more worrying than just expected bumpiness? Bun. Și-a revenit? Not really. So I thought it was appropriate to reserve judgment until we had the full quarter's data, until we saw the March data. And so take a step back. What do we now see in the first quarter? We see strong economic activity. We see a strong labor market, and we see inflation. We see 3 inflation readings. So I think you're at a point there where you should take some signal. We don't like to react to 1 or 2 months' data, but this is a full quarter, and I think it's appropriate to take signal now, and we are taking signal. And the signal that we're taking is that it's likely to take longer for us to gain confidence that we are on a sustainable path down to 2% inflation. That's the signal that we're taking. Deci ratele nu o să pice prea mult anul ăsta, o tăiere, cam asta e traducerea, o tăiere maxim 2. CNBC, if I could follow up on that. What particular areas were sort of temporary or blips in the inflation data in the first quarter? And what's the dynamic by which you expect them to work out in the coming months and quarters? 59.000 Bitcoin. Atinge targetul. Let's go. We have put the thing under a microscope. I will say nothing is going to come out of that's going to change the view. I think that, in fact, we didn't gain confidence and that it's going to take longer to get that confidence. I just think, you know the story.
what's happened since December is you've seen higher goods inflation than expected, and you've seen higher non-housing services inflation than expected, and those two are working together to sort of be higher than we had thought. And there are stories behind how that happened. And I think my expectation is that we will, over the course of this year, see inflation move back down. That's my forecast. I think my confidence in that is lower than it was because of the data that we've seen. So we're looking at those things. We also continue to expect, and I continue to expect, that housing services inflation, given where market rents are, those will show up in measured housing services inflation over time. We believe that it will. It looks like that there are substantial lags between when lower market rates turned up and for new tenants and when it shows up for existing tenants or for in housing services. So, if I could just follow up, is there a bit of a contradiction in the idea that you are reducing quantitative tightening, which is sort of an easing, while you're holding rates steady at a restrictive rate to try to slow and cool the economy and inflation? Thank you. No, I wouldn't say that, no. I mean, the active tool of monetary policy is, of course, interest rates. And this is a plan we've long had in place to slow, really not in order to provide accommodation to the economy, but to Moon Baby. to be less restrictive to the economy. It BTC really is Moon to Baby atinge ensure targetul. that the process of shrinking the balance sheet down to where we 594. want to get it is a smooth one and doesn't wind up with financial market turmoil the way it did the last time we did this, and the only other time we've ever done this. Craig. Craig Torres from Bloomberg. Two questions. First, simple one. Given the run of data since March, has the probability in your mind of no cuts this year increased or stayed the same? Bună. No That's cuts. the first question. Anul ăsta. Second question. Chair Powell, you joined the board in 2012, and I'm sure you remember, as I do, what the jobless recovery was like. Lawyers, accountants, all kinds of Asta e așa, highly evil qualified voice. people who couldn't get jobs. And given your history there, I wonder if there's an argument for being more patient with inflation here. We have strong productivity growth. That's helping wages go up. We have good employment. And so it seems to me there's a lot of hysteria about inflation. I agree. It's, nobody likes it, but is there an argument for being patient and working with the economic cycle to get it down over time? Thank you. So on your first question, I don't have a probability estimate for you, but all I can say is that, we've said that we didn't think it'd be appropriate to cut until we were more confident that inflation was moving sustainably on 2%. Our confidence in that didn't increase in the first quarter, and in fact, what really happened was we came to the view that it will take longer to get that confidence. And I think the economy has been very hard for forecasters broadly to predict its path, but there are paths to not cutting, and there are paths to cutting. It's really going to depend on the data. In terms of the employment mandate, to your point, if you go back a couple of years, our sort of framework document says that when you look at the two mandate goals, and if one of them's further away from goal than the other, then you focus on that one. It's the time to get back there times times how far it is from the goal, and that was clearly inflation. So our focus was very much on inflation, and this is what we referred to in the statement. As inflation has come down now to below 3% on a 12-month basis, it's become we're now focusing the other goal, the employment goal, now comes back in to focus, and so we are focusing on it, and that's how we think about that. Claire. Claire Jones, Financial Times. Thanks a lot for the opportunity to ask the questions. Just to go back to the answer before the previous one, it seemed to suggest that you think the likeliest path of inflation is one that's going to allow you to have a situation where
rates are lower at the end of the year than they are right now. It'd be good if you could just confirm whether or not that's a correct reading. And the Q1 GDP print has led to some to start mentioning the term stagflation with respect to the US economy. Bun. Do you or anyone else on the FOMC Nimic de think this Japonia? is now a risk? Thank you. Yeah, I'm not dealing really in likelihoods. I think there are paths that the economy can take that would involve cuts, and there are paths that wouldn't. And I don't have great confidence in which of those paths. I think I would say my personal forecast is that we will begin to see further progress on inflation this year. I don't know that it will be sufficient. I don't know that it won't. I think we're going to have to let the data lead us on that. In terms of your question, your second question was stagflation. I guess I would say I was around for stagflation, and it was 10% unemployment. It was high single digits inflation. Right now we have and very slow growth. So right now we have 3% growth, which is pretty solid growth, I would say, by any measure, and we have inflation running under 3%. So I don't really understand where that's coming from. And in addition, I would say most forecasters, including our forecasting, was that last year's level of growth was very high, 3.4% in, I guess, the fourth quarter, and probably not going to be sustained and would come down. But that would be our forecast. That wouldn't be stagflation. That would still be to a very healthy level of growth. And of course, with inflation, we will return inflation to 2%. And that won't be, so I don't see the stag or the inflation, actually. Michael McKee from Bloomberg Radio and Television. The vice chair of the FOMC said recently that he's willing to consider the idea that potential growth has moved up, and of course he's Mr. Potential Growth, our star. Do you share that view, and would that imply that maybe policy isn't tight enough? So I think I would take that question this way. We saw a year of very high productivity growth in 2023. And we saw a year of, I think, negative productivity growth in 2022. So I think it's hard to draw from the data. The question is, will productivity run? There are two questions. One is, will productivity run, persistently above its longer run trend? I don't think we know that. In terms of potential output, though, if that's a separate question. We've had what amounts to a significant increase in the potential output of the economy that's not about productivity. It was about having more labor, frankly, both through, in 2023, both through participation and also through immigration. So we're very much like other forecasters and economists getting our arms around what that means for potential output this year and next year and last year, for that matter, too. So I think in that case, I think you really do have a significant increase in potential output. But you've also got you've got more supply, but those people also come in and they work, they have jobs, they spend. So you've also got demand. So it may be that you get more supply than you get demand at the beginning, but ultimately it should be neither inflationary nor disinflationary over a longer period. Well, you said earlier that at this point you're not really considering rate increases. If growth is higher, but you're not considering rate increases, does that imply that you're more worried about causing the economy to slow too much than you are about inflation taking off again? No, I think we believe our policy stance is in a good place and is appropriate to the current situation. We believe it's restrictive, and our evidence for that I went over earlier. You see it in the labor market, you see it in inflation-sensitive spending, where demand has clearly come down a lot over the past few years, and that's more from monetary policy, whereas the supply side things that are happening are more on the supply side. So that's how I would think about it. Edward. Thank you, Mr. Chairman. Edward Lawrence from Fox Business. So GDP growth is about 2%. Inflation, employment is about 4%. It feels a lot like a steady state, and we have 3% inflation. So if the data remains the same that you're seeing, and I know you said you don't see a rate hike,
but it stands to reason that you would need a rate hike to get from 3 to 2% inflation. So was there any discussion about a rate hike in today's meeting? A zis că nu, bă! Are you satisfied with 3% inflation for the rest of the year? Well, of course, we're not satisfied with 3% inflation. 3% can't be in a sentence with satisfied. So we will return inflation to 2% over time, but over time. And we think our policy stance is appropriate to do that. So if we were to conclude that policy is not sufficiently restrictive to bring inflation sustainably down to 2%, then that would be what it would take for us to want to increase rates. We don't see that. We don't see evidence for that. So that's where we are. Was there a discussion about a rate hike at all? Nu. So the policy focus has really been on what to do about. Asta chiar caută chestii bearish. Holding the current. Zi, tată, că e short. That's part of the policy. That's where the policy discussion was in the meeting. I wanted to follow on the 3%. Is there a time frame of persistent inflation that would trigger a rate hike? There isn't any rule. You can't look to a rule. These are going to be judgment calls. Clearly, restrictive monetary policy needs more time to do its job. That is pretty clear based on what we're seeing. How long that will take and how patient we should be, it's going to depend on the totality of the data, how the outlook evolves. Victoria. Hi, Victoria Guido with Politico. You've talked about your commitment to being apolitical and nonpartisan, and I was just wondering, given that it's an election year, is the bar for rate changes higher close to an election? And similarly, is there a significant economic difference between starting to cut in, say, September versus December? So we're always going to do what we think the right thing for the economy is when we come to that consensus view that it's the right thing to do for the economy. That's our record. That's what we do. We're not looking at anything else. It's hard enough to get the economics right here. These are difficult things, and if we were to take on a whole nother set of factors and use that as a new filter, it would reduce the likelihood we'd actually get the economics right. So that's how we think about it around here. And we're at peace over it. We know that we'll do what we think is the right thing when we think it's the right thing, and we'll all do that. And that's how everybody around here thinks. So I can't say it enough that we just don't go down that road. If you go down that road, where do you stop? And we're not on that road. We're on the road where we're serving all the American people and making our decisions based on the data and how those data affect the outlook and the balance of risks. And then is there a significant difference between, whether you start in, say, September versus December? There's a significant difference between an institution that takes into account all sorts of political events and one that doesn't. That's where the significant difference is. We just don't do that. I mean, you can go back and read the transcripts for every. This is my. L-a întrebat că ții cont de politic și de alegeri când tai dobânda. Read all the transcripts and see if anybody mentions. L-a enervat. Înseamnă că ține cont cât de cât. The pending election. It just isn't part of our thinking. It's not what we're hired to do. If we start down that road, I don't know how you stop. So. Și asta nu-mi place răspunsul. Thank you, Chair Powell. Question about the labor market. You've mentioned a few times that the labor market is normalizing. Certainly today's JOLTS data suggested that things are kind of getting back to pre-pandemic levels. One thing that hasn't normalized is wage growth, which is still quite a bit stronger than before the pandemic. I wonder if you can share your analysis of why that's happening. Is it a lagging indicator or something else going on? So I think if you go back to where wages peaked, wage increases peaked a couple, 3 years ago, essentially all wage measures have come down substantially to that. But they are not down to where they were before the pandemic. They're still roughly a percentage point higher. And we've seen pretty consistent progress, but not uniformly. And you'll note the ECI reading from Tuesday was expected to have come down, and essentially it was flat year over year, I think, roughly. So, yeah, I mean, that part of it is bumpy. And again, we don't target wage increases, but in the longer run, if you have wage increases running higher than productivity would warrant,
and then there will be inflationary pressures. Employers will raise prices over time if that's the case. So we've seen progress. It has been inconsistent, but we have seen a substantial decline overall. But we have ways to go on that. Scott. You were Nancy. Nancy. Ha? S-au blocat, mă. Hey, Chair Powell, Nancy Marshall-Genzer from Marketplace. You mentioned consumers, and consumers are feeling the weight of interest rates right now. Mortgage rates are up, as are rates for car loans, credit cards. People looking to borrow are very discouraged. That's reflected in their views on the economy. What would you say to them? Well, the thing that hurts everybody, and particularly it's inflation. People in the lower income brackets, is inflation. If you're a person who's living paycheck to paycheck, and suddenly all the things you buy, the fundamentals of life, go up in price, you are in trouble. Așa right e, tata away. Jerome. And so Am dat 14 lire pe suc de portocale cu șampanie în Londra. 14 lire. It will take some time, but we will succeed, and we will bring inflation back down to 2%, and then people won't have to worry about it again. That's what we're doing, and we know that it's painful and inconvenient, but the dividends will be paid will be very large, and everyone will share in those dividends. And we've made quite a lot of progress if you can think about it. I think headline core PCE peaked at 5.8. Now it's at headline. Așa e, femeile au pus cele mai bune întrebări. 2.7. Don't want to get that wrong. No, you don't. Quick follow-up. Are current interest rates really doing that much, though, to fight inflation right now for those consumers? Ce fac robânzile astea? Că nu fac nimic. I think that restrictive monetary policy is doing what it's supposed to do, but it's also in this case unusually working alongside and with the healing of the supply side. What was different this time was that a big part of the source of the inflation and the reason why we're having this conversation is that we had this supply side kind of collapse with shortages and bottlenecks and all that kind of thing. And so this was to do with the shutting down and reopening of the economy and other things that really raised demand. So many factors did that. So I think now you see those two things working together, the reversal of those supply and demand distortions from the pandemic and the response to it, along with restrictive monetary policy. Those two things are working to bring down inflation, and we've made a lot of progress. Let's remember how far we've come. We have a ways to go. We've got work left to do, but we're not looking at the very high inflation rates that we were seeing 2 years ago. Courtney Brown from Axios. Thanks for taking our questions, Chair Powell. I wanted to follow up on something you mentioned earlier on housing inflation. There's kind of been this long-awaited disinflation in shelter that still hasn't arrived. So I guess two questions. How do you explain the substantial lags between some of the private sector data we're seeing and the government data? And how confident are you that rents will be helpful on the inflation front in the coming months? În acest panel. Essentially, there are a number of places in the economy where there are just lag structures built into the inflation process, and housing is one of them. So when you have when someone a new person goes to rent an apartment, that's called market rent, and you can see market rents are barely going up at all. The inflation in those has been very low. But it takes, before that, they were incredibly high. They sort of led the high part. So what happens is those market rents take years, actually, to get all the way into rents for tenants who are rolling over their leases. Landlords don't tend to charge as much of an increase to a rollover tenant for whatever reason. And what that does is it builds up a sort of an unrealized portion of increases when there have been big increases. And what happens is, it's complicated, but the story is it just takes some time for that to get in. Now, I am confident that as long as market rents remain low, this is going to show up in measured inflation, assuming that market rents do remain low. What will be the exact timing of it? I think we've learned that the lags are longer. We now think significantly longer than we thought at the beginning.
Și eu am zis că lagul nu poate fi atât de mare, dar e. But yes, I expected that. Nici eu, nici Jerome nu ne așteptam la un lag așa mare. Ha? Thank you, Chair Powell, for taking the questions. This is Nicholas Jasinski from Barron's Magazine. It seems that over the past 3 or 4 years, economies and central banks in developed markets at least have been on more or less the same trajectory, easing during the pandemic, fighting inflation with restrictive policy on the way out. Feels like that may be ending in 2024 based on some of the economic data from Europe and the US and Japan and statements from those central banks as well. Așa, So my question is, Japonia. what considerations or risks does a period of more divergent global economic trajectories and central bank policies present for the FOMC? So that you're right. I think that may happen, and you know that we all serve domestic mandates, right? So I think the difference between the United States and other countries that are now considering rate cuts is that they're just not having the kind of growth we're having. They have their inflation is performing about like ours or maybe a little better, but they're not experiencing the kind of growth we're experiencing. So we actually have the luxury of having strong growth and a strong labor market, very low unemployment, Nu taie high job pentru că are creation, creștere and all of economică that. prea And we can mare be și e patient, frică and we de inflație. will be careful and cautious as we approach the decision to cut rates, whereas I think other jurisdictions may go before that. In terms of the implications, I think obviously markets see it coming. It's priced in now, and so I think the markets and economies can adapt to it. And I think we haven't seen, in addition for the emerging market economies, we haven't seen the kind of turmoil that was more frequent 20 years ago, 30 years ago. And that's, I think, partly because emerging market countries, many of them have much better monetary policy frameworks, much more credibility on inflation. And so they're navigating this pretty well this time. Jennifer. Hennifer. Thank you, Chair Powell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. You sort of backed away from the notion that the economy would need to encounter pain for inflation to come back down. But given sticky inflation data in the first quarter, can disinflation still happen along a relatively painless path for the economy, or is some softening in the labor market and the economy likely needed to bring inflation back down? So you're right. I think we thought, and most people thought there would have to be probably a significant dislocations somewhere in the economy, perhaps the labor market, to get inflation all the way down from the very high levels it was at the beginning of this episode. That didn't happen. That's a tremendous result. We're very, of course, gratified and pleased that hasn't happened. And if you look at the dynamics that enabled that, it really was that so much of the gain was from the unwinding of things that weren't to do with monetary policy, but the unwinding of the distortions to the economy, supply side problems, and also some demand issues as well. The unwinding of those really helped inflation come down. Now, as I've said, I'm not giving up on that. So I think it is possible that those forces will still work to help us bring inflation down. We can't be guaranteed that that's true, though, and so we're trying to use our tools in a way that keeps the Jerome Powell face analiză tehnică, mă, fix ce facem și noi face. Helps bring inflation back down to 2% sustainably. We will bring inflation down to 2% sustainably. We hope we can do it without significant dislocations in the labor market or elsewhere. And speaking of dislocations in the labor market, in terms of cutting, you said if there were weakness in the job market, that could be a reason to cut rates. So if the unemployment rate were to tick above 4%, but inflation not back down to your 2% target, how would you look at that? Would the unemployment rate popping back above 4% catch your attention? I said an unexpected weakening is the way I characterize it. So, and I'm not going to try to define exactly what I mean by that, but it'd have to be meaningful and get our attention and lead us to think that the labor market was really significantly weakening for us to want to react to it. A couple of tenths in the unemployment rate would probably not do that, but it would be a broader thing that would suggest deci un 4% that it would be appropriate to consider unemployment rate nu e suficient. Cutting. I think whether you decide to cut will depend on all the facts and circumstances, not just that one. Pentru tăiere. Chair Powell, thanks for taking the question. Kyle Campbell with American Banker.
You've said that broad and material changes are needed for the Basel III Endgame proposal, and you've mentioned that a reproposal is something that's on the table. As you've had more time to sort of sit with the public commentary, process that, and understand the options available to you, do you have a better sense of whether a reproposal will be necessary? And do you have a timeline in mind for when some sort of movement will be made on that front, either a reproposal or a move to finalize? So let me start by saying that the Fed is committed to, completing this process and carrying out Basel III Endgame in a way that's faithful to Basel and also comparable to what the other large Știi cum e, Jerome, cu inflația la 2%? Cum suntem noi cu altcoin season, să mor de nu. Policy or on process at all. Nothing, no decisions have been made. I'll say again, though, if we conclude that reproposal is appropriate, we won't hesitate to insist on that. And then do you need to resolve issues with the capital proposal in order to advance other parts of the regulatory agenda, or do you expect to continue to make progress on those other agenda items? There's no mechanical rule in place there, but I would say that the Basel III process is by far the most important thing, and really is, I think, occupying us at this time in terms of what we're moving ahead with. Let's go to Mark for the last question. Thank you, Mark Hamrick with Bankrate. Mr. Chairman, what can you tell us about the approach that you take with your role in the sense of trying to achieve consensus, which you recently identified as a priority, while allowing for a range of views or even dissent? We don't see many dissenting votes in the official statements, even when more spirited discussions are noted in the minutes after the fact. How do you avoid groupthink and avoid a higher risk of a policy mistake? Thank you. So I think if you listen to, and you all do, listen to my 18 colleagues on the FOMC, you'll see that we do not lack for a diversity of voices and perspectives. We really don't. And it's one of the great aspects of the Federal Reserve System. We have 12 reserve banks around the country where they have their own economic staff, not the people who work here at the board. They're different people, and so each reserve bank has its own culture around monetary policy and its own approach and that kind of thing. It guarantees you a diversity of perspectives. So I think that the perspectives are very diverse. But and in terms of dissents, we have dissents, and a thoughtful dissent is a good thing. If someone really makes you think, that kind of thing. But all I can say from my standpoint is I listen carefully to people. I try to incorporate their thinking, or do everything I can to incorporate their thinking into what we're doing. And I think many people, if they feel that's happening, that for most people, most of the time, that'll be enough. But I'm not. It's not frowned upon or illegal or against the rules or anything like that. It just is the way things come out. And I think we have a very diverse group around the people, frankly, more diverse than it used to be in many dimensions, more diverse from the obvious, gender and demographic ways. But also we have more people who are not PhD economists. So we have people from business and law and academia and things like that. So I think you actually do have quite a good diverse perspective. I think all of us read these stories about a lack of diversity, and we look around the room and say, I don't understand. I really don't understand what they're talking about. So, but I get the question, though. Thank you very much. Oh, atât? Atât? Perfect. Jerome Powell a venit și a liniștit un pic spiritele din piață. A zis, desigur, același lucru pe care le-a zis și până acum, inflația la 2%. Asta cu inflația la 2% e cum așteptăm noi altcoin season. Vedem care vine prima. Asta e întrebarea. Bine, altcoin season prima dată sau duce Jerome inflația la 2%? Care e complicat. A zis totuși ceva interesant. A zis că inflația încă prea ridicată, peste așteptările lui, pe termen scurt. Și asta nu este bine, deoarece probabil va ține dobânzile încă
încă destul de sus, ridicate. Pare că am putea vedea o tăiere din atitudinea lui undeva în zona aia septembrie, cel puțin asta ne rezervă piața în momentul de față. Dar a liniștit apele, a zis că nu urcă dobânda, poate piața s-a așteptat la asta, cine știe, că inflația poate a ridicat un pic, a zis că acolo s-a ridicat un pic, dar nu suficient pentru a face asta, a zis că mai degrabă următoarea mutare va fi o tăiere decât o urcare, adică e foarte improbabil ca următoarea mutare să fie o urcare pe dobânda de referință. A zis totuși că se uită la date și desigur la șomaj, atâta timp cât șomajul nu este sus, și asta l-a întrebat și cineva, la cât ar trebui să fie șomajul, și el n-a răspuns neapărat, dar peste 4%, probabil 4,1-4,2%, dar câteva citiri la rând. Vedem acum vineri ce se întâmplă pe șomaj, posibil să vedem ceva urcare acolo în regiunea aia. Deci a zis că nu taie momentan, că a mai fost întrebat, că alții taie, de exemplu Lagarde se gândește să taie în Europa, să țină dobânda, să o ducă în jos. A zis că nu o să facă același lucru, deoarece nu este același lucru SUA cu Europa, deoarece Europa are încetinire economică, spre deosebire de SUA, care încă sunt destul de stabil din punct de vedere economic, și se vede asta și în date momentan, cu joburile care se tot adaugă, GDP-ul care este încă stabil și bubuiala economică. Și a zis că nu este același lucru și nu vrea să facă o mutare prea repede, având în vedere că situația economică încă este una destul de bună în momentul de față. De asta dobânzile rămân la același nivel și e posibil să rămână mai îndelungat la nivelul ăsta, deoarece inflația pare sticky, cel puțin asta ne-a zis. Acum, interpretarea e că dobânzile nu se vor mai tăia iulie din punctul meu de vedere, nici în clar, nu se mai taie mai, deoarece am văzut asta deja, se taie mai târziu. Care ar fi interpretarea pieței? Interpretarea pieței ar fi la ce s-ar fi așteptat piața? La tăieri neapărat? Nu, știm că tăierile de obicei sunt bearish, păcăderi. Ce ar însemna asta? Ar însemna, din discursul Jerome Powell, că avem cale mai liberă pentru a merge mai sus spre final de an, că a mai fost întrebat și de politic. I-a dat și o muldoacă aia, i-a dat-o la creier, a zis, ați văzut cum a strâmbat din nas, din mustață, a strâmbat acolo când l-a întrebat cu politicul cum stăm, că vin alegerile în toamnă, nu mai repede tai în decembrie decât să tai în septembrie ca să pice piața înainte de alegeri, că știm foarte bine că dacă pică piața Biden pierde în probabilitate foarte, foarte mare alegerile. Și desigur n-a răspuns exact, a zis că el nu se duce pe acel drum în a se uita la politicieni neapărat, dar n-a zis nu, adică n-a zis că nu se uită deloc, știi? A zis că n-ar merge pe drumul ăla, adică a dat-o așa, un pic fiș, a dat-o un pic așa. Bun, asta înseamnă că, clar, încă se vor piețele sus, cel puțin din atitudinea pe care am văzut-o eu. E net bully, să zicem așa, până în toamnă, cel puțin asta ne-a zis, așa pe sub înțeles, că nu vede mari lucruri, pare că lucrurile vor rămâne cât de cât stabile, asta ar trebui să fie în sfera aia bully, știi? N-avem tăieri, n-avem urcări, avem lin, undeva până în toamnă, pe acolo. Și acolo încep problemele cel mai probabil undeva în toamnă. Vedem dacă imediat la alegeri sau în decembrie, dar o tăiere va veni și prima tăiere cel mai probabil va fi interpretată bearish de piață. Acum depinde și de ce taie, ok? Cam asta, nimic altceva. A zis că inflația, da, se așteaptă să rămână un pic sticky mai mult decât s-a aștepta el, de asta dobânzile probabil vor mai rămâne stabile. Am văzut și ce s-a întâmplat cu Bitcoin, că a avut o urcare și imediat ne uităm ce se întâmplă aici. Acum imediat ce a terminat Jerome a găsit corecția. La polul opus am văzut, să vedem cum pun aici să se vadă ce trebuie. 2 secunde, facem așa, asta. Mai deschidem aici o treabă. Dar Bitcoin a atins targetul ăla. V-am zis volatilitatea care o așteptăm și v-am zis că probabilitatea este să o vedem în sus. 59.000 și ceva atins pentru Bitcoin. Nu cred că a atins, nu cred că a atins 59.9, dar a atins zona aia de volatilitate cât de cât așteptată, ok, pentru BTC. Vedem dacă mergem mai sus. Dar interpretarea e că Jerome a zis să lase lucrurile așa lean, adică mai mult în lateral, să nu zică, bă, știi ceva, nu mai tai sau chestii de genul ăsta, urc dobânda sau în lateral. Asta pentru piețe ar trebui să fie cât de cât bine, că nu s-a schimbat nimic. Piețele, aproximațiile, că poate cine știe, vin mai multe lucruri negative, nu? Și de asta am văzut corecția respectivă. Dar să ne uităm aici pe BTC. Unde pe BTC a atins
4. Azi de unde am pus eu BTC-USD, cred că pe KuCoin sau pe Binance, unele din astea era volatilitatea așteptată. Da, probabil era regiunea asta, 59,9, foarte aproape de zona asta de volatilitate așteptată. Imediat, cum s-a terminat, am văzut corecții aici pe Bitcoin. Dacă ne uităm pe 1 hour, putem să vedem asta. Încă aici trendul nu este prea grozav și am mai putea vedea retest chiar spre regiunile astea de aici. Am putea forma un bottom în range-ul ăsta pentru Bitcoin? Am putea, dar depinde foarte mult și ce se întâmplă pe zona de bursă americană, care merge imediat să vedem. Vedem aici volatilitatea atinsă, asta eram pe aici prin regiunea asta, 5% volatilitate atinsă. Putem să intrăm să ne uităm dacă vreți pe prezii, dar din nou contentul ăsta, dacă vă place, deoarece eu fac eforturi pentru a avea conținutul ăsta, puteți apăsa butonul de like, deoarece am fost foarte aproape de atingerea targetului relevant pentru BTC. Reluați de la început dacă n-ați văzut partea respectivă cu volatilitate atinsă pe care o așteptam. Bun, hai să vedem DXY-ul, dacă atinge și apoi la bursă, dacă s-a atins ceva acolo sau nu. DXY-ul pe la volatilitate n-a fost, totuși mutarea era așteptată în jos per probabilitate aici. V-am zis că mutarea cea mai probabil așteptată în jos, eram în regiunea asta de aici. 106.2, v-am zis că probabilitatea ar fi între nivelul de 105.7 pe care l-a atins și nivelul ăsta un pic de mai jos, care ar fi undeva la 105.5 per volatilitate. Nu l-a atins încă, dar nu e timpul pierdut. Dacă mergem să vedem ce s-a întâmplat pe Stonks aici, vedem dacă ăsta a atins măcar volatilitatea aia sau nu. Ia să vedem, Bitcoin a fost cel mai aproape de adevăr, cel puțin momentan. S&P 500, hai să vedem, da, S&P-ul a atins-o bine, chiar 1-2, un pic a urcat chiar peste și asta ziceam că cel mai probabil vom vedea regiunea asta atinsă. Acum întrebarea e ce se va întâmpla mai departe. Din anunțul lui Jerome Powell, pe care eu am văzut-o, pare că vrea piețele în continuare sus spre alegeri, cel puțin asta. De asta n-a zis că taie înainte, că face, că drege, că se uită la date, că a zis că rămâne stabil. Ce le place piețelor în general? Stabilitatea. Încă ai stabilitate, dobândă la 5,5, da, lagul economic este încă destul de mare, nici Jerome nu s-a aștepta la acest lucru, dar încă este acolo și pare că persistă. N-am văzut date economice să ne zică că vine, nu știu, ceva super nasol, deoarece am zis, earnings-urile bune, șomajul încă bun, a zis și Jerome Powell, inflația încă sub control, nu e nimic wow de speriat, ar trebui ca piețele să-ți reacumuleze regiunile astea de aici și ulterior să meargă mai sus, poate până în toamnă, cel puțin asta ar fi citirea pe zona asta de FOMC, ok? Dacă ne uităm și aici pe daily, arată binișor pentru un reversal pentru bursă, dar trebuie să urcăm măcar peste 5100. La fel și pentru Bitcoin, dacă ne-am putea uita aici. Cum ați văzut voi conferința lui Jerome? A fost destul de chill, a fost destul de ok. Începutul a fost un pic timorat aici. Bitcoin încă un pic mai slab față de bursă, dacă observăm aici, dar ar putea încerca un bottom aici pentru BTC. Nu e exclus să vedem un bottom în regiunea asta pentru Bitcoin, ar posibil să mai dureze ceva. Probabil în mai, probabil luna mai ar putea confirma un bottom pentru Bitcoin. Vedem până unde merge. Merge 55.000, merge 52, merge 51, regiunile astea încă relevante pentru a putea crea aici o formațiune de bottom. Dar avem și volumul care urcă un pic, deci e bine, adică lucrurile duc spre un potențial bottom mai devreme sau mai târziu. Per probabilități, că nu are nimeni un glob de cristal aici, ok? Pe Bitcoin în range-ul ăsta și apoi măcar o mutare în range-ul ăsta high pe care o așteptăm. Între timp, dominanța a picat sub 54% și încă e în cădere. Altcoin-urile am văzut că au avut o reacție bună și imediat ne uităm pe ele. Aici, reacție extrem de bună pentru altcoin-uri aici, ceea ce ți arată că există acolo dorință. Există dorința asta pentru acumulare de altcoin-uri. Asta nu arată în niciun caz din punctul meu de vedere aici ca un început de bear, cel puțin nu momentan, deoarece ai dorință din partea pieței să mute riscul din Bitcoin în altcoin-uri, cel puțin asta. E un pic prea devreme, da, clar, trebuie să mai așteptăm câteva zile să vedem ce se întâmplă, dar e destul de clar. Au stat foarte bine pe corecția Bitcoin și acum intră bani din Bitcoin în altcoin-uri, ceea ce e bine. DOT aici s-a pus foarte frumos un plus 11%, Atom 7,7% ți-a pus și el foarte frumos aici, Ondo un plus 6%, în regiunea asta 8 undeva la 11%, WIF aici pe urcare, Wormhole, interesant 0,67, pare că se încearcă o acumulare aici pe Wormhole destul de bună, Hex-ul până și el urcă, Workcoin, Pepele urcă aici destul de frumos, Solana a făcut și un bounce undeva la 132, intrăm imediat pe grafice, Render 7,4% pe urcare, 7,61, deci acum a avut o reacție bună.
pe căderea asta, vedem dacă continuă, încă e prea devreme. Din nou asta poate fi un fake-out aici destul de frumos și poate să fie finalul, să zicem așa, de ciclu pentru Bitcoin, dacă stai să te gândești, nu prea mai ai multe lucruri să împingi Bitcoin aici pe revenimente de piață, ok? De asta ar fi frumos să vedem altcoin season-ul aici, 52-50%, măcar regiunea asta ar putea face un mini altcoin season, range-ul ăsta. Am uitat un pic și în top 200 și apoi revenim să vedem ce se mai întâmplă și pe alte piețe. Aici ZA plus 21, frumos bounce aici pentru Zeta. Există încă acel apetit de risc. Se poate observa aici în top 200. Până și FTT-ul urcă aici 1.54. Există apetitul ăla de risc pe care nu-l vezi într-o regiune în care te pregătești să faci din nou rect masiv, adică să ai bear market de la de un an, 2. 1.15 aici pentru Axelar, care stă destul de bine, AMP undeva la 6,8, MIM undeva la 7,2. Ce ar fi frumos aici Bitcoin să-și găsească bottom-ul în mai, să stea cât de cât stabil, să vedem, poate un altcoin season nesperat momentan, știi? Adică nesperat. Putem să vedem că Bitcoin aici 57,8 luptă în regiunea asta de 57-58 de mii cel puțin momentan. A urcat frumos aici, dar pare că acum se întoarce în regiunea de jos imediat ce a terminat Jerome. Ar fi frumos ca Bitcoin să-și găsească un bottom aici, în range-ul ăsta masiv din zona asta și în timpul ăsta când își găsește bottom să ai măcar un mini altcoin season aici până la final de iunie, poate nu mai, până la final de iunie, ar fi frumos, ok? Ar fi frumos acest scenariu, dar vedem, momentan încă prea devreme aici de discutat. Cel mai negru scenariu vi l-am zis pentru Bitcoin și acolo poate cei care vreau să cumpărați Bitcoin ceva poziționări, nu e faț financiar, de asta își face istoric. Dacă vrei un preț cât de decent și ești în cash prea mult, poate ar fi relevantă regiunea asta, 44.000 momentan aici sau cât mai aproape de range-ul ăsta, 44, 46, 48. Ar fi relevant pentru ceva poziționări în range-ul ăla, în caz că ajunge aici, desigur, foarte, foarte negru pe un Black Swan mare ar fi 200 moving average, care momentan vine la 34.000, dar nu cred că o vedem pe aia, ok? Per probabilități ai putea să încerci regiunea asta, 51-52, ai putea per probabilități, probabilitățile scazi pe 55 MA, aș da undeva la 30-40% și apoi foarte puține probabilități, gen 10% să vezi regiunea de 34.000 pentru BTC pe un Black Swan, ok? Pe un Black Swan median ai putea să vezi 55 MA, pe ceva, să zicem, neutru, pe nimic, să zicem, din piață ai putea vezi 200 moving average care vine în 50.000, reacumulare în range-ul ăsta în mai. Și mai sus, doamnelor, mai sus, mai departe. Se termină bull market sau nu se termină, să vedem. Azi vedem, nu mai așteaptă nimeni altcoin season. Reg Baby Angeli, nu mai așteaptă, când toată lumea așteaptă altcoin season, pare că nu s-a întâmplat. Acum poate cine știe, poate e o șansă acolo. Nu înțeleg, mereu spui că majoritatea se înșală și acum toți spun că urmează un altcoin. Nu prea. Mulți spuneam că urmează altcoin season când eram în februarie-martie. Ceea ce acum s-a întors la 180, majoritatea nu mai așteaptă un altcoin season, ok? Bun. Altcoin season mai, zice Sinan, ar putea fi final de mai, depinde foarte mult când își găsește bottom aici Bitcoin și stă stabil. Singurul lucru pe care Bitcoin trebuie să-l facă aici să stea stabil, nimic, adică să nu facă nimic. Nimeni nimic trebuie să facă Bitcoin aici, trebuie să-și găsească bottom-ul în range-ul ăsta și să stea mort. Să stea mortăciune aici, mortăciune și eu zic că vedem altcoin season la un moment dat, până în iunie, dacă ăsta stă stabil și nu mai găsește Reg Baby, trebuie să stabilizeze un pic range-ul ăsta pe Bitcoin aici. Bun, salutare, o părere despre You, noul proiect de pe Humans. Dacă uităm la You, aici am acumulat ceva și deja am zis asta public. Eu asta fac, nu înseamnă că trebuie să faceți și voi. Asta mi se pare range-ul de acumulare pentru You, pare că astăzi pe urcare un pic aici, undeva la 0,08. Ăsta e range-ul din punctul meu, un range mare, între 10 și 6 cenți. Clar că ai vrea mai repede spre 6 cenți, unde am acumulat și eu regiunea asta pentru You, decât range-urile astea superioare. Dar asta mi se pare încă decent. Dacă piața își revine și merge spre earnings-urile Nvidia undeva la final de lună și piața își revine și intrăm în altcoin season, ăsta probabil va face shoot up undeva peste regiunile astea de aici, probabil undeva în regiunea asta de 19-20 plus. Ok? Încă e în acumulare. Clar că e în sfera de risc, adică da, asta e în portofoliu de risc, adică ăsta, riscul, să zicem așa, median spre high, recompensa aceeași, mediană spre high. Dar având în vedere capitalizarea, poate să fie ceva interesant aici pentru eu în range-ul ăsta, după ce desigur ți-a făcut destul de bine din zona de 2 cenți de listare, e deja la un 4x și ceva din listare, încă stă bine și reacumulează zona asta. Decent momentan, decent.
aici. Vrem să vedem o urcare peste 10 și apoi ai targeturile astea 14-15 și apoi regiunea asta 20-27 aici pentru you. Da, asta mi se pare regiunea de acumulare aici pentru mine, ok? Pentru mine asta ar fi range-ul. Cade BTC-ul, să duce din nou la 0, să duce din nou la 0 Bitcoin-ul aici, după ce a terminat genul 57.1. Da, din nou weak. Uite aici, ne-a dat tot înapoi, tot, a vomitat înapoi spre regiunea de 57.000. Altcoinurile au vomitat și ele sau nu? Asta e întrebarea, dacă au vomitat și ele sau nu. ETH fi un pic, restul nu poate atât de mult. Paritățile versus Bitcoin, toate pe verde. Toate verde. Bitcoin stabilizeze un pic aici, ar fi fenomenal. TIA deja urcase în 10, dar imediat a venit remontada pe piață. Ce face ETH? ETH la fel, urcase un pic 3000, urcase în 3000, ups, n-a putut să mențină, s-a dus măcar în 9 EMA, da, 9 EMA, bam, imediat a dat bunica în cap în regiunea asta de aici, era o regiune interesantă de tranzacționare aici, dacă nu eram pe live, range-ul ăsta între 2976 și regiunea de 3048 pentru ETH și posibil short. Dar se mută în altcoin BTC, da, așa pare momentan, dar e prea devreme un pic, adică arată bine dominanța, vrem să vedem un pic mai bine, vrem să vedem stabilizarea Bitcoinului un pic, ok? Cam asta am vrea. Bun, cum ați văzut voi conferința lui Jerome? Cum ați văzut-o? Suntem deja live de 2 ore, probabil mai stăm vreo 30 de minute, imediat mai facem și alte analize. Mulțumim, Ioane, pentru toate linkurile pe care le-ai de pe chat. Le găsiți și în descriere, vedem like-urile. Cum stăm pe like-uri? Asta e întrebarea. Cum stăm pe like-uri după așa un conținut forță planetară din punctul meu de vedere? Că n-am eu dreptate mereu? Nu, în niciun caz. Mă ziceau, da, Daniel, ai avut dreptate, că 55.000 și asta nu, piața a avut dreptate. Eu doar am făcut o simplă analiză, care poate să fie una bună sau poate să fie una mai puțin bună. În niciun caz nu sunt în spectrul ăla de YouTuber, că mamă, v-am zis eu asta. Se poate, adică eu cred că procentajul meu e peste 50%, să zicem așa, de încredere pe analize, dar în niciun caz nu este în proporție, nu știu, de 90%. În niciun caz. Adică că peste 50%, dacă e să-mi fac așa un self-awareness pe analize, azi zice că merg spre un 60% pe analize, să zicem așa, bune versus rele, spre alea bune, desigur. Dar asta e și vrea, adică n-ai cum să ai un procentaj foarte, foarte mare de fiecare dată. E suficient totuși 60% pe termen lung. Aveți aici toate linkurile, dacă vă place conținutul, loviți-l puternic, loviți-l, dați pachet aici la butonul de like, să fie bine la toată lumea. Avem un sponsor pe canal, cei de la XFI, îi vedeți aici, exchange de criptomonede românesc, puteți să găsiți linkul în descriere, puteți să testați platforma, eu cumpăr, vând prin XFI, n-am avut niciun fel de problemă, vedeți dacă se pupă cu ce vreți voi să tranzacționați. Aveți aici, desigur, și danielniță.ro shop, aveți și Patreon, vă puteți înscrie oricând, aici update-uri constant, la foc intens, când se întâmplă ceva, update, live trading, vine și acel newsletter, probabil în câteva zile. Aveți cel mai complet din punctul meu de vedere acolo găsiți cel mai complet, găsiți și pe site merch, găsiți pe site și mai multe chestii, probabil săptămâna viitoare o să avem plăci și pe cripto, rămâne de văzut. Acum vine și Paștele, nu? Când e? Duminică, cred că nu? Duminică. Probabil o să avem live. De ce nu? Ce puteți să faceți în ziua de Paști decât să ne uităm la un live frumos duminica? Ce mai putem face altceva? Dar aveți aici desigur și Binance-ul, îl aveți aici, reducere din fiuri. Aveți și Bybit-ul, dacă sunteți trader, și Binance și Bybit, le aveți pe amândouă. ETF-uri și acțiuni pe eToro, le găsiți aici, au fost puse și pe chat. Aveți desigur și portofel Ledger Trezor și Discord-ul găsiți aici. Apropo, sunt boți mulți. Intrați pe Discord, îmi dați follow pe Patreon, îmi dați follow pe Twitter, pe astea. E posibil să vă bage oameni în seamă cu numele meu. Gen, cu o liniuță, Daniel Niță, cu o liniuță, Daniel Niță, nu știu ce. Bă, nu sunt eu. N-am cum să opresc boții ăștia. E cum cineva face un cont fals și încearcă să vă ia banii, să vă atragă pe o anumită platformă, să depuneți bani acolo. Niciodată. Nu o să vă bag eu în seamă, să vă zic, bă, am făcut platforma asta sau nu știu ce, hai, vino să investești.
niciodată, ok? Deci nu sunt eu, raportați-le, dacă ați avut probleme, mergeți și la poliție, ok? Mergeți și la poliție, vedeți dacă puteți rezerva acolo, da, ceva, dacă ați avut probleme pe faza asta. N-am ce să-l fac, sunt sute, dacă nu mii de boți, în fiecare zi vin constant și n-am cum să-i opresc, pur și simplu n-am cum să-i opresc. Deci dacă intrați pe Discord, aveți Discord unde scrie, țineți cont că dacă priviți mesaje la mine, 99% nu sunt eu, ok? Nu prea dau mesaje în privat, dacă nu sunteți în categoria de 1 la 1 pe care o avem pe Patreon sau în categoria de live streaming sau astea, nu priviți mesaj, ok, de la mine și evit să dau mesaje oamenilor fix din această perspectivă, ok? Bun, hai să vedem, dominanța tot pică aici, Bitcoin pică în continuare sau nu? Ia să vedem. Ia să vedem. Nu, încă stă aici, pare cât de cât la un nivel 57.003 în regiunea asta de aici. Ok, dacă ăsta e 1-0 pentru Dortmund, da, eu sper să câștige Dortmund Champions League-ul, sunt fan. Sper să piardă Realul, nu-s fan Real. Bun. Vedem aici 55.000, asta ar fi zona și apoi mai sunt zonele astea două în care am putea încerca un bottom, dar nu o să fie ușor bottom-ul ăsta. Dacă o să fie cum n-au fost nici precedentele ușoare, dacă ne uităm aici, nici ăsta n-a fost ușor ca și bottom aici. În range-ul ăsta că se duce, reg baby, până la urmă și-a găsit ejectarea în zona superioară. Baftă durere, zice Mircea, care e membru 22 de luni aici. Bun, cam asta pe BTC. Ceva divergențe bullish, da, putem să ne uităm un pic pe RSI dacă facem așa o analiză. Aici nu știu dacă am făcut-o, da, RSI vine la suport, destul de clar, care din nou poate să-ți confirme aici un potențial bottom în formare, că e 57, că e 55, rămâne de văzut. Poate să confirme un bottom în formare aici pentru BTC, îți vine la un suport pe această linie de trend. Mai un pic stocasticul aici, care zici că ar putea să meargă un pic mai jos, de asta nu sunt convins neapărat că e 57.000 sau 56.5 cât a fost ultima zonă pentru Bitcoin și mergem în sus de aici, dar ar putea fi 55, ar putea fi 54, rămâne de văzut pentru BTC. MACD-ul nici el n-arată fenomenal pe weekly, pare un cross care ar putea să se mai ducă un pic mai jos, ok, prețul aici. Vedem, dacă închide Bitcoin peste 60.000, poate ți invalidează un pic crossul ăla, nu cred, care puterea momentan. Vedem la final de săptămână. Apropo de săptămână și de lună, începe o nouă lună aici pentru Bitcoin. Am avut una roșie după 7 verzi, toată lumea se panichează. Dacă uităm pe monthly și la EMA-uri, ai discrepanță mare între nou EMA și regiunea asta, unde e prețul. Nou EMA îți vine în 51.000. Deci ai putea, având în vedere această candlă, ai putea să ai un week aici, dar cred că ăsta va fi cumpărat. Cred că va fi cumpărat cu 15.000 de mâini, mai ales de instituții, acest dip de aici, din regiunea asta, în caz că va veni în range-ul ăsta pentru BTC spre 9 EMA, care vine în 50.000 momentan, ok? Ai putea să-l ai, după ce ai avut închiderea asta foarte nasoală aici de monthly, sub zona de 61.000, ai putea să vezi o continuare aici cu un week și închiderea, nu știu, în regiunea de 57, poate chiar 60 de lună, mai rămâne de văzut, dar maiul ar putea duce bottom-ul, ok? Și apoi iunie ai putea vedea o remontadă pentru BTC. Cel puțin asta e dinamica pe care o am în creier momentan pentru piață. Dacă ne uităm aici, la fel și pe RSI, pare că îți vine la un suport în curând pe monthly, deci asta din nou îți intră în regiunea că maiul ar putea fi regiunea respectivă în care ai putea să te gândești la un potențial bottom. Imediat ne uităm și la procentaje, cum arată luna mai pentru Bitcoin istoric, imediat nu plecați, deoarece merge mai departe. Monthly-ul, da, pe cădere 2 luni la rând, putem să vedem aici, 3, dacă e să o iei și pe asta de-abia a început pe mai, nu poți să te uiți, 2 luni, una ar fi cât de cât asta, după atât de multe pe urcare, istoria ne zice că da, ai putea avea ceva probleme, măcar o perioadă. Aici câte luni ai avut? 1, 2, 3, 4, 5. 6 și pe urmă ai intrat în bear market, la fel și aici n-ai intrat în bear market, dar ai făcut din nou un alt top peste după 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aici deja la a doua, dacă ar fi să se repete, mai, iunie, cât am avut aici, da, ce am avut aprilie, mai, iunie, iulie, august, ai fi sideways până în toamnă. Sideways până în toamnă, dacă e să repete istoria, dar nu trebuie neapărat să fie așa, adică nu trebuie să repeți istoria neapărat.
pe Bitcoin cu sideways până în toamnă între nivelul de, nu știu, 62.000 și nivelul de 50.000 până în toamnă. Nu trebuie neapărat să se întâmple asta, dar vedem și reacția altcoin-urilor. Dacă altcoin-urile de aici chiar performează și Bitcoin stă în range-ul ăsta de aici, da, pot să fiu de acord că putem sta până în toamnă, dar trebuie să avem măcar un mini altcoin season ceva acum până în iunie ca să fiu de acord cu dinamica aia că Bitcoin va sta în lateral până în toamnă, neapărat. Bun, deci asta aici. Mai avem ceva interesant să vă arăt. Este UST.D care a intrat în regiunea de oportunitate, ok? Țineți minte că eram aici și v-am zis, regiunea de oportunitate este între 5,2 și regiunea de 6,4. Ce înseamnă asta? Înseamnă că aici este o oportunitate de a acumula din punctul meu de vedere. Asta nu este financiar, doar ce aș face eu aici, doar ce ai mai avut bounce-uri de genul ăsta și continuarea a venit imediat mai jos. Deci asta mi se pare zona de oportunitate aici, între 5,2 și regiunea de 6,4. Asta din nou o marcăm cu zonă de oportunitate pentru acumulare aici, ok? Istorică, deoarece odată ți-a picat sub regiunea asta, ai avut probleme, ți-a ținut cât de cât, ți-a făcut bounce din regiunea asta, ți-a stat 6,5 și apoi picaj. Încă sunt șanse să vezi regiunea de 2 până când vezi orice, să zicem, bottom final. Bottom-ul final nu cred că suntem acolo din perspectiva faptului că ETH n-a rulat și ETH mai devreme sau mai târziu, cu că vrea Gary, nu vrea Gary, va avea parte de un ETF și orice până la aprobarea ETF-ului este o oportunitate, ok? Dacă ne uităm la Ether aici și să analizăm și un pic Ethereum, cred că era ETH-USD, dacă ne uităm aici rapid pe Ether, nu pe ăsta l-am vrut și pe ăla de pe Coinbase îl vreau, pe ăsta. Ok, dacă ne uităm un pic aici la Ether și ne uităm pe EMA-uri, poți să observ că deja ți-a testat 21 EMA înaintea Bitcoin și acum face un bounce. Poate ai un preview cu ce ar putea face Bitcoin aici în următoarea perioadă. Daily-ul foarte aproape de regiune de suport în care mă va interesa 2700-2600 unde vine 200 moving average și asta pare că ar putea încerca un bottom aici în regiunea asta până în zona asta de 2600. Give or take în 200 moving average ar putea încerca un bottom aici și ulterior să-ți facă asta. Nu cred că terminăm ciclul ăsta de piață până când Ether nu va face all-time high. Și atunci putem vorbi de final. Până atunci, ETF-ul e pe masă, zici că suntem cu câteva luni în urmă față de Bitcoin, că Bitcoin era în 25.000, așa mi-arată Ethereum în momentul de față, ok? Ți-a avut prima rejectare sau poți să zici că ai putea fi momentul când Bitcoin ți-a rejectat 48.000, ok? Și ai avut corecția aia în 38.000. Ai putea fi în aceeași mutare aici pentru Ethereum, care ar putea merge 2600. Dacă ne uităm aici, să vedem. Corecție 31%, ai putea avea 37,40. Istoric, dacă ne uităm pe zona trecută pe care am avut-o de bear market, hai să vedem ce corecție a avut aici Ethereum. A avut aici corecție de 35%, ok? Ești în cadru, ești în zonă, adică nu e nimic wow, că mulți ziceau, mai ai văzut tu, Daniel, corecții de-astea în bull market. Ce corecții, mă, că uite-le aici, Ethereum ți-a luat minus 36% în regiunea asta. Și apoi din nou a făcut all-time high, aici s-a luat minus 61% și a făcut all-time high. Imediat după, peste 4300 a făcut 4800. Deci, n-am stres aici. Orice corecție din punctul meu de vedere, chiar și aici, chiar că worst case vine în 2100-2200, e de cumpărat pentru mine. Adică worst case ar fi între 55.000 și 200, care ar fi aici 2400-2100 pentru Ether și ar fi pentru mine mană cerească înainte de aprobarea ETF-ului. Arătăm și la Ether. Aici vine la un suport. În sfârșit vine la un suport aici, dacă ne uităm, similar cu Bitcoin. Foarte aproape, mai are un pic. Un poco. Dacă te uiți aici, da, stocasticul zice că ai putea să vezi regiunea aia 2600-2700. De obicei, când ai cross de aici, mergi un pic mai jos până când faci recross-ul respectiv. La fel și stocasticul îți dă senzația că mai are un pic. Ai putea să mai ai încă o corecție spre nivelul ăsta și să duci în sfârșit regiunea asta de aici undeva la minus 36%, în 2580 sau poate o minus 46, cam mult. Dacă te uiți la Bitcoin aici, cât ai pe corecție momentan? Că ne întoarcem un pic la el.
Dacă ne uităm aici pe Bitcoin, pe corecție, putem să vedem că momentan, nu știu dacă asta era analiza pe care am făcut-o pe Twitter. Dați-mi follow Real Daniel Niță, singurul meu cont, singurele mele conturi le găsiți în descriere, ok? Asta era analiza pe care am făcut-o de aici și vă ziceam că da, săptămâna asta vom vedea mutarea și am văzut-o și ne așteptam la mutarea să fie în jos, adică eram în regiunea asta de aici, prima dată când am făcut analiza eram în 69.000, a doua oară când am făcut analiza eram în 67 și am zis că asta mă aștept. Da, din punct de vedere psihologic face sens extraordinar să vezi asta. Acum, întrebarea e mai jos sau nu? Nu mi se pare atât de relevant, mi se pare relevant că da, suntem aproape de un potențial bottom aici pentru BTC, mai ales pe termen scurt. Vedem dacă pe termen lung se duce în all-time high, încă probabilitatea este în favoarea taurilor. Dacă ne uităm aici, cât e pe corecția asta? Ia să ne uităm de aici până aici, în 56, cât a fost minim? 56 și ceva, e un minus 22, minus 23%. Istoric în bull market n-ai avut până acum corecții de genul ăsta. Deci n-ai avut, cea mai mare a fost cred că 20 și un pic la sută. În bull market duci și 30 și vă arăt imediat. Dacă te uiți aici ar fi 30. 30% ar fi 51.000, regiunea asta pe care am vorbit mai devreme. Asta ar fi un minus 30% pe care Bitcoin a mai făcut în bull marketurile trecute și putem să mergem să ne uităm, adică nu e nimic ce Bitcoin n-a mai făcut, domnule, adică, mamă, n-a mai făcut, Bitcoin așa, ceva. Aici ți-a luat minus 20 de înainte să urce spre bull. Aici, bull în sfârșit aici în regiunea asta 19.000 a confirmat, minus 18% ți-a luat, deci a început similar, minus 20, minus 18, apoi ți-a urcat într-un top local în 42.000 și aici din 42.000 ți-a făcut corecție de minus 31%, nu? Da, 31% corecție de aici. A stat în lateral din iunie până în ianuarie. Deci iunie 2000, de fapt ce e aici? Să vedem. Stai 2 secunde. Ca să fim clari. Ianuarie, nu, o lună ți-a stat aici. O lună în lateral din ianuarie în februarie aici în regiunea asta. De fapt a stat mai mult în lateral până când ți-am făcut breakout-ul înapoi peste regiunea asta februarie. Deci o lună, să zicem așa, măcar ți-a stat în lateral aici până când ți-a făcut reacumulare și mai sus. Ți-a venit aici mai sus în regiunea asta de 57.000 și aici s-a făcut minus în 25% încă o dată din range-ul ăsta. Adică nu e nimic ce Bitcoin n-a mai făcut. Aici s-a făcut undeva la minus 18% și mai sus și ți-a pus stopul, ok? Deci ai mai avut minus 30%. Dacă ne uităm și în ciclurile precedente de bull market, aici, ok, vedem câte corecții a avut Bitcoin aici de 30%, o dată ce a urcat peste all-time high undeva aici a avut minus 32%, a mers mai departe, aici a avut corecție de minus 40% și a mers mai departe, aici e 2017, aici a avut corecție de minus 40% și a mers mai departe. Teoria ar fi să nu mai vezi acum neapărat 30%, aia ar fi teoria, ok? Să nu vezi neapărat încă 30%, ci să vezi, nu știu, cât e, 25%, deoarece ai vrea ca aceste corecții să fie mai mici, ok? Să vezi gen 25% care ar veni 54.000, să nu mai vezi neapărat un 30 sau un 40% care te-ar duce în 43.000, ok, pentru BTC. Dar după cum vezi aici, e încă intactă zona de bull atâta timp cât menținem zona de 48 la nivel de weekly monthly. Sub zona aia atunci putem vorbi de alte scenarii. Concluzia, într-o mutare descendentă în care, desigur, va speria multă lume, cred eu că ulterior Bitcoin în mai va încerca un bottom. După cum arată momentan, pare că îl va încerca mai repede spre 55 sau sub 55.000 spre regiunea asta de jos decât în range-ul ăsta de aici, ok? Pare că volatilitatea e din ce în ce mai mare aici pentru Bitcoin. Uite, încă o vânzare destul de impresionantă aici după ce ai avut ceva buy, care îți arată că încă nu e pregătit aici Bitcoin de reluarea trendului. Bun. Da, corecțiile mari sunt peste all-time high. Corecțiile mari sunt peste all-time high. Nu știu la ce te referi neapărat. Imediat ne uităm și la Solana și la toate superchaturile pe care le-ați lăsat. Le luăm imediat la puricat și la rând. Ce se mai întâmplă cu dominanța? Dominanța încă în picaj aici în timp ce Bitcoin scade. Dominanța scade. Frumos de văzut. Ne-am uitat la ETH.
ETH-ul, am zis, ar putea încă mai jos. Dacă Bitcoin se duce în 52-55, regiunea aia am putea vedea și Ethereum testând 2600-2700 pentru a încerca formațiunea unui bottom în regiunea aia pentru Ether, ok? Cam asta. Worst case pentru Bitcoin ar fi 55 million care vine în 44-45, pentru Ether ar fi 2400-2100, regiunea asta de aici. Bun. Nu a intrat baiul pe ETH la 2600 pe corecția asta, s-a ținut mai bine decât mi-aș dori. Da, încă e, Emma, încă e timp aici. Nu spun că nu e. Încă e timp pentru corecția respectivă, dar cu cât pică, cu atât probabil să mai aproape de bottom aici decât de o continuare mai jos pentru Ether. Bun. Cred că a fost clar, concis, oportunitate din punctul meu de vedere. Ne-am uitat și pe USD și pe piață în general. Da, nu văd încă acel FOMO de final de ciclu. Cel mai negru, să zicem așa, scenariu ar fi ca Bitcoin să se testeze 55 EMA din nou și să stea în lateral până în toamnă. Ăla ar fi, să zicem așa, cel mai negru pe care îl văd momentan la nivel de analiză bearish, ok? În momentul ăsta, gen să se testeze 55 euro care vine în 40 ceva de mii, să vină aici, similar ce a făcut în regiunea asta, similar ce a făcut aici în 2021, să stea în lateral până în toamnă și apoi să-ți încerce din nou, după o reacumulare un pic mai amplă până în toamnă, să-ți încerce regiunile astea de sus, 80, 90, poate chiar 100 de mii. Deci asta, no panică, adică nici n-ar trebui, atât să aveți planul făcut, ceva OST pe margine, spor dacă asta vrei să faci la cumpărături și cam atât, chileanu, adică nu trebuie panică momentan. Se poate altcui fără ETH, greu. ETH trebuie să facă all time high, greu, istoric n-am văzut. Dar cine știe, poate piața nu mai are răbdare data asta. Teta se ține bine, piața ține de altcoin, nu se ține bine momentan neapărat Teta. Uite, sunt două tipuri de monede momentan aici, 1.97, vedem Teta, dar se ține bine aici. Am avut astăzi Edge Notebook care a venit pentru Teta și a fost real succes momentan. Deci sunt două tipuri de altcoinuri. Asta, gen, și vă arăt imediat, Teta, care mulți ar zice, bă, arată nasol. Ce a făcut, mă, Teta momentan? Uite la Teta, putem să ne uităm și pe asta, dacă vrei, ar putea fi în disbelief. Asta ar putea fi pentru Teta raliul de disbelief aici și corecția din disbelief, din neîncredere, ok? Ce a făcut Teta momentan? Hai să ștergem graficul ăsta, să ne uităm așa la el. A stat în bear market de aici, din 2022 până regiunea asta din februarie 2024. Regiunea asta de aici, ok? Poate să observă, a fost 1.4, 1.6, poți să zici, ok? Regiunea asta de aici. Ce a făcut? Breakout, după ce ți-a stat aici în regiunea asta în lateral, breakout în nivelul ăsta, care era normal să fie unul de rezistență, aș vrea să meargă un pic mai sus, că aici aveam niște sell-uri pentru Teta, n-a fost să fie, e niciun fel de problemă, și acum a venit să a retestat un pic regiunea asta de aici de breakout, nimic altceva n-a făcut, ok? Nimic altceva, asta încă bine aici, n-ai ce să zici, ok? N-ai ce să zici, mult mai bine poate ca Polkadot, mult mai bine ca iGold, care n-au avut neapărat reacumulări de genul ăsta și breakout-uri în regiunile astea superioare pentru el. Deci Teta, bine, deci asta e un argument în care ți arată atâta timp cât menține regiunea asta de aici, nu prea poți să ai mare lucruri de zis bearish, deoarece ți-a spart asta, îți face reacumulare și tot așa. Ce mai observăm aici? Observăm 200 moving average, a încercat să urce peste, n-a reușit. E un șoc asta? Nu, hai să vă arăt. Hai să vă arăt graficul ETH. În ciclurile precedente. Nu e niciun șoc. Okay? Hai să ne uităm aici ce a făcut ETH. Uitați-vă la 200 moving average. Linia roșie. Ce a făcut ETH aici după ce ți-a pus bottom-ul. Și putem să lăsăm doar 200 moving average sau nu. Depinde. Aici. Că putem să observăm că aici am putea face sens doar. Și de-abia s-a printat. De-abia s-a printat pentru 200 moving average. Ce a făcut? Ce a făcut? A venit, a urcat peste, rejectare. A încercat să urce peste 200 moving average pe weekly, bam, și a găsit rejectare, ok? Și a găsit rejectare de aici, e normal. A urcat aici, în regiunea asta, bam, și a găsit rejectare, poate Binance nu e cel mai bun exchange, poate altele au mai multă relevanță, dar din nou același lucru. Primele urcări peste 200, de obicei sunt rejectări. Apoi, când reiei din nou 200 și pe urmă decolezi peste 200, n-ai mai prins-o, ok? N-ai mai prins-o după. N-ai mai prins-o pe domnișoara ETH. Dacă facem același lucru, dacă ne uităm pe Teta aici, prima zonă pentru Teta în care ți-a încercat ceva. Prima zonă care ți-a încercat ceva peste 200 moving average aici, dacă ne uităm, ok?
pentru teta și punem IMM-urile înapoi. E prima zonă care ți-a încercat în sfârșit ceva, ok? Ți-a urcat peste dos. Era clar că șansele mici să-ți reziste, să zicem. Acum ce vrei să vezi, reacumulare în 55 EMI și mai sus cu timpul pentru teta. Dacă ne uităm la ADA Cardano, același lucru. ADA Cardano e cu un ciclu în spatele ETH, la fel și teta. Dacă ne uităm, uite, ADA Cardano, ADA Cardano a urcat aici, în regiunea asta 200 moving average, n-a putut. Similar cu ETH, n-a putut. Acum, țineți-vă bine când ADA Cardano va relua 72 de cenți. Păi decolare probabil va fi. Dar momentan ai putea să vezi corecție. E oportunitate din punctul meu de vedere pentru ADA Cardano 0402. Regiunea asta aici. Mai devreme sau mai târziu va rula. Acum, unde ești? Păi ai putea fi în regiunea de 2019 momentan. Nu neapărat dacă e să ne uităm ce s-a întâmplat cu ETH sau chiar cu ADA Cardano aici în 2019, nu știu dacă are același tip de sens, dar dacă ne putem uita aici, ai putea să fii în zona asta de aici, ok? Aici, asta e corecția și se întâmplă asta. Aici ai avut Black Swan-ul, ăsta pe care îl vezi aici, în momentul ăsta, ăsta era Black Swan-ul, ăsta a fost Corona. Dacă nu era Corona, cel mai probabil, minim în urcare, Moon, ok? Asta ai fi văzut de la ADA Cardano. Black Swan-ul s-a făcut minim în corecție. Dacă nu vezi Black Swan-ul aici, același lucru poți să observi pe Polkadot, de exemplu. Aceeași traiectorie-ish, ok? Și am zis că sunt două chestii pentru altcoin-uri. Minim în urcare sau minim dublu subsol, Black Swan, minim în scădere, ok? Dar atunci tot oportunitate. Dacă observi aici, minim în urcare. Minim în urcare, ok? Nu e nimic. De ce? Răbdare, tată. Răbdare. O să vedeți, în câteva luni de zile, o să mă întrebe lumea când Polkadot o să fie aici. Și o să revenim la live-ul ăsta. Polkadot o să fie aici, 23-33, în regiunea asta. Daniel, unde acumulezi Polkadot? Păi aici, domnule, aici, minimul care. Asta e regiunea ta de risc căzut. Aici, aici, asta ar fi regiunea de risc. Aici pentru Polkadot, ok? Același lucru, minim în urcare. Dar ia timp, adică dacă observi aici pe ADA Cardano, a luat timp dacă observi ce s-a întâmplat. Prima urcare a luat timp aici. A luat timp, în prima urcare, undeva decembrie 2018 până în 2019 și de-abia apoi 2020. A durat multe luni de zile această formațiune aici până când a exasperat piața, crede-mă că era la înjurături aici pe ADA Cardano. Vai, ce era la gura oamenilor și apoi au cumpărat din nou aici. Au cumpărat din nou după ăsta. Nu că n-au mai avut încredere aici. Aici e riscul prea mare. ADA Cardano când era aici între 7-10 cenți și regiunea asta de aici de 2, de riscul prea mare aici. Riscul prea mare. Bun. Solana, același lucru. Trebuie să înțelegeți unde sunteți pe aceste altcoin-uri. E zona aia de risc căzut, oportunitate bună. Nu înseamnă că riscul e 0, că nu există risc 0, nimic. Dacă observi aici, Solana, același lucru. Doamne, nu ne place Solana aici. Ne place Solana aici? Mulți mă întrebau să cumpăr Solana aici? Păi aici era, tată. Aici era treaba pentru Solana. Asta era zona pentru Solana. Între 30 și regiunea de 9. Aici era business-ul tău în mare parte. Așteptai așa, bam! Asta a făcut mai devreme ciclu decât celelalte. A făcut cu Bitcoin, deoarece a avut reacție de piață mai bună și alte chestii. Dar cam asta. Aici, răbdare că vine și vremea lor. Ok? După cum arată. Țeapa cea mai mare a fost să lua partea la 1.38. Păi Andrei, tu bași toți banii tăi deodată? DCA zones, ok? Nu intri în Portal că ți-ai citit un stele că Portal e bun la 1.38, ok? DCA zones, ai DCA zones ca să-ți duci prețul mediu în Portal la 80 de cenți, de exemplu, sau 70. Ăla trebuie să fie. La fel și Arbitrum, de exemplu. La fel, uite, hai să luăm cazul FCI, da? Fetch. Nu mai aveți gândire de asta de gambling. Că gândirea de gambling este urâtă. Na, FCI, da? FCI. Zice, l-ai văzut pe FCI a decolat? Ce facem cu FCI? S-a dus în regiunea de 3. Cumpăra aici? Nu. Aștept o corecție. Bun. Hai că încep DCA-ul sub $2. Bag toți banii mei sub $2 în FCI? Nu. Am și eu niște zone aici. Am zona de 1.7, 1.6. Cumpăr un pic aici. Ori mai am o zonă, mai am regiunea asta de aici, 1, 2, 1, 6 și mai am regiunea de 77 de cenți, ca să-mi duc prețul mediu undeva în regiunea de 1 și ceva. Bă, bun, dacă ai avea, să zicem, prețul mediu pe aici. Dacă mai pică și mai jos, îți mai scazi și prețul mediu acolo. Dar trebuie să ai 3-4 glonțe, adică nu stai pe un glonț. Să cumperi un glonț și zici, gata mă, am cumpărat FCI și apoi intri la Daniel Niță pe live. Target.
target. Ai cumpărat la toți banii tăi, stai și te uiți, ai cumpărat la 1.9 și zici target Daniel Niță, să duce la 15.20 că vreau și eu, fet. Nu asta. Deficitare rău această gândire, rea de tot. Fetch pică, tu trebuie să te gândești la asta. Când vii la targeturi pentru Daniel Niță? Păi de exemplu acumurai fetch aici, cum am acumulat și noi, 0,5 în regiunea asta. Ok, targeturi Daniel Niță, unde avem? Odată ce fetch a urcat peste 78 de cenți, ai acumulat regiunea asta, ți-a făcut high, targetul Daniel Niță. Păi, primul target era 1,6, $2, regiunea asta de aici. La fel și aici. Vii în regiunile astea, 1, 2, 1, faci un preț mediu în range-ul ăsta, vezi că fetch îți face asta de aici, urcă înapoi peste 1,8 după ce se găsește corecția, da mă, targeturi Daniel Niță, atunci putem vedea targeturi de bull market Daniel Niță, dar până atunci targeturi de corecție pentru Daniel Niță, că n-ai ce momentan. Schimbați-vă gândirea asta, dacă nu ați făcut-o deja. Eagle 2 is dead, nu e dead deloc. Nu este deloc. Da, Soi o să aibă o deblocare, corect, cum a avut și Arbitrum și n-a făcut Arbitrum pe el. Cum s-a așteptat toată lumea, probabil Soi același lucru. Puneți-vă în postura celor care iau monedele acum. Păi Soi, n-a performat atât de bine, adică era, nu știu, Soi 1.8.2 în regiunea aia, acum a picat minus 50-60%. Iei monedele aia, mai bine să vinzi? Nu, mai bine le faci naiba hold, depinde cine e și ia monedele aia, că am văzut că multe, puține se duc la community, restul se duc, nu știu, developer și alte chestii. Aia posibil să nu vândă neapărat. Deci, nu, trebuie să înțelegi în ce parte a ciclului ești. După ce ai luat 60%, îți mai vine să vinzi în regiunea aia? Deci, Dacă te uiți la Igor, nu e mort. E fix în regiunea aia de potențial minim. Minimul care? La fel și aici, 200 moving average. Dacă vrei să fii bullish pentru Igor, trebuie să urci peste 200 moving average, să-ți reia. Asta n-a avut nici forță față de altele să-ți urce peste 200 moving average. Avem aici dublu top în regiunea asta și acum pare că ți încearcă regiunea asta din nou de aici. 32, din nou regiune frumoasă și apoi regiunea 25, dacă mai vine. Ai în același spectru. Am avut un bear market, lui, prima reacție, ok? Prima reacție și apoi probabil reacumulare aici și probabil o perioadă și apoi probabil mai sus aici pentru e-gold, ok? În range-urile astea. Și aici vedem, nu știu dacă mai urcă peste nivelurile de, nu știu, 200, de exemplu. Cred că Solana va mai scădea. Hai să un pic la Solana și imediat facem și super chat-urile. Deja 2 ore și 32 de minute. Nu știu cum trece timpul, explodează timpul ăsta câteodată. Solana, Solana ți-a atins targetul ăsta de 197. Acum dacă ne uităm la Solana strict din punct de vedere al analizei tehnice, ai avea un target aici pentru Solana pentru un potențial bottom. Regiunea 92-99, similar cu Ethereum 200 moving average, adică nimic altceva. În Solana. Încă bearish, da, trendul este prietenul tău pe termen scurt, trendul este bearish. Până când nu vom vedea poate ceva de genul ăsta sau până când Solana nu urcă peste 165, aici îți va confirma dacă ăsta e bottom în regiunea asta. Deci să vrea 165 și atunci probabil Moon Baby. Cred că vedem mai sus Solana? Cred că da. Cred că de aici reacumulare range-ul ăsta și posibil mai sus aici. Aș cumpăra Solana aici? No fucking way, adică niciun caz. De ce? Mi se pare risc median, am mai vorbit. Risc mic aici, risc median aici, risc mare orice peste nivelurile astea, adică trebuie să înțelegi zonele de acumulare și unde vrei să acumulezi, ok? Dacă tu zici, eu vreau risc median, eu sunt ok, tai tare pe Solana aici. Dacă nu și zici, risc median e prea mare pentru mine, nu mai acumulezi, acumulezi altceva și ai văzut câte ai de acumulat în risc scăzut, multe. Bun. Hai să vedem, îi mulțumim Ioane pentru faptul că a pus super chat-urile aici masive pe super chat-uri, nu știu de unde au plecat super chat-urile astea, să vedem. Cred că de aici. Bună Daniel, mulțumim de contul de top pe piețe. Am și eu o întrebare, ce părere ai de piața de imobiliare? 1300 de euro metru pătrat în București sună ok. Depinde în ce zonă. Depinde în ce zonă. Încă consider că nu avem încă topul pe imobiliare. Posibil să vină în următoarea perioadă, dar pe România, ți-am zis, în următorii 10 ani eu văd un 3x de aici. Poate, 3x de aici. Uite-te la prețurile din Polonia, comparele cu România. Adică nu văd. România este emerging market momentan pentru UE. Este emerging market. N-aș vedea o încetinire pe partea asta. Chiar dacă dobânzile scad, ok? Chiar dacă dobânzile scad, atunci prețul va urca. Nu? E normal. Deci nu cred.
Adică nu cred. Dobânzile probabil vor scădea. Se poate spre final de an, început de 2025, e o probabilitate acolo să scadă, dar probabil prețul odată ce vor scădea dobânzile, prețurile vor urca și ele. Deci nu văd. Adică cu dobânzile astea, să te gândești că le scad și prețul scade, nu prea are sens momentan. România în Schengen, alte este, nu prea văd. Nu prea văd momentan. Ok, pe România. Nu prea văd pe România scăderi, dar depinde și ce zonă. Pe Celestia o pun pe grătar de Paște. Luați Micu Neamule sau Celestia. Mamă, ce aș mânca niște mici. Vai. N-am aici. N-am în Olanda ce aș mânca, dar e confirmat. Ne vedem pe 22 mai la Vintage, cine știe, mici cu pizza. La Pizza Day. Deci e confirmat. Ne vedem acolo. Cine vrea să vină? Vin și mai multe anunțuri probabil săptămâna viitoare. Posibil să avem ceva paneluri, o să fie mișto. O să fie mișto, nu o să fie party, poate, nu știu, pe 9-10 încolo, poate mai mixez niște muzică ceva sau cine știe, poate să avem un invitat special. Se lucrează la asta pe partea de muzică, dar din nou o să avem întrunire acolo, o să fie mișto, Pizza Day din nou, mâncăm pizza și mici și orice, nu contează, o să fie fun, sperăm că și Bitcoin să fie mai sus spre regiunea respectivă. Deci la Vintage pe 22, cred că începând cu ora 17, rămâne de văzut, țineți ochii pe anunțuri, deci ne vedem acolo. Bun, mici cu Moet, zice cineva aici, Claudiu Drăghici. Bun, mergem mai departe. Mici cu Moet ar merge, să știi. Mamă, ce râgâială are și. Are și tare. Bun. Ai mai cumpărat ceva pe cădere? Nu, n-am cumpărat, am cumpărat. Acum ceva timp stau liniștit momentan, nu mai am ce. Dacă merg mai jos, da, mai cumpără, dar până atunci nu. Încă îmi păstrez echitatea. Celestia aici s-a ținut cât de cât ea aici bine, în același lucru. Care e întrebarea? E subsol? Rămâne de văzut. Minim urcare. Nu e exclus, dar vrei să vezi urcare peste 12 sau măcar 11,5 ca să-ți confirme asta. Până atunci încă e posibil să vezi din nou regiunea asta de aici pentru Celestia. Am la TIA USD, aceleași regiuni au rămas pentru TIA, nimic altceva. Aici au rămas regiunile astea. Zona 1, pe care am marcat-o deja, am mai adăugat pe Celestia aici, mi-am scăzut prețul foarte bine și ar mai fi regiunea asta de aici pentru Celestia. Până atunci nu mai mă interesează, că mă întreba cineva că mai cumpărat. Nu, până când ajunge 5-9 Celestia 5, regiunea asta aici, nu mă mai interesează Celestia. Am luat să fie sănătoasă, am răbdare acum pe aia. Nu mai stau să mă uit în fiecare zi la Celestia, că n-are de ce. Bun. Mai departe aici. Crezi că am meritat să începe comunitate în RO? Depinde pe ce. Întotdeauna. Dacă crezi că ai pasiunea suficientă, că e de pasiune, e de muncă, nu e așa bătut de palme, poți să o faci. Nu te aștepta la rezultate peste noapte, încearcă vreo 100 și ceva de videouri și pe urmă pleci de acolo. E complicat, dar eu zice că nu e exclus să începe comunitate pe RO. Crezi că asta să fi fost ultima scădere de 50% din bull marketul ăsta pe alți? La ce ne așteptăm? Ultima scădere de 50% din bull marketul ăsta pe alți. Hai să vedem cât are asta. Cât are Celestia din top de aici. Ia să vedem. Minus 63. Ar putea să facă o Solana? Ar putea să o ducă 71. Solana, că v-am mai amintiți. Ca să ziceam, ori să vină cădere de 60% pentru altcoinuri. Mulți, că nu, domnule, că nu mai vine. Că ETF-urile cumpără și toate cele. Dacă nu dăm aici pe Solana din nou, că o dăm exemplu din ciclul precedent, ai avut o corecție mare. Mare. Dacă ne uităm aici pe Solana, în care a durat vreo 3 luni și ceva, în corecția asta, de aici, din prima mutare, aici ai fi îngropat Solana, ai fi îngropat-o, din $5 s-a dus într-un $1, ai fi îngropat-o rău de tot aici, minus 79%, vai mama, și erai în bull aici. Okay? Era în prima formațiune de bull aici, okay? Și apoi a urmat asta. Și apoi a urmat asta pentru Solana, după ce ți-a găsit minus 79%. Nu e exclus încă să vezi și zona 2. De asta sunt pregătiți pentru zona 2. Că nu-s degeaba pregătiți. Zona 2 e aici, în regiunea asta, care ar putea repeta istoria
Ce a făcut Solan să facă și Celestia, gen minus 78% aici. Și ar fi regiunea 4, 5, 5, adică nici fel de problemă. Aici voi da cu lopata cu două mâini, adică voi lopată la Celestia, aici voi băga lopata, ok, pentru Celestia. Eu personal, tu poți să faci ce vrei, poți să vii cu lopățica, nu știu, cu ce vrei tu, dar din nou asta, atâta din cât Celestia nu reia 12, încă e o probabilitate pentru regiunea asta, cât? Poate chiar un 40% aici. Reluăm regiunea asta, dacă reluăm regiunea asta, probabilitatea scade la, ține-te bine, probabilitatea scade la 10% să mai vezi regiunea asta de aici. Tu fă orice vrei cu probabilitățile astea. Bun. Bun. Mai departe, vedem ce a mai ratat aici, ce a mai ratat, ce ne-a mai ratat. USD-JPI, moare Japonia. Japonia rupere de nori. Facem o mică paranteză. Aici, USD-JPI. Pare că a avut aici o urcare, pare că acum dă înapoi. A avut aici un 160 și pare că aici intervenția băncii japoneze a avut cât de cât o reacție. Dacă ne uităm invers, JPI, USD, aici, vă arăt ceva interesant pe care l-am arătat și pe Patreon. Ești în regiunea de bounce, baby. Ar fi frumos aici. E la o regiune istorică, nemai văzută din 90, pe asta noi am mai făcut o analiză aici. Pe Japonia. A intervenit Banca Japoniei puternic, încă au inflație după vreo 20 ceva de ani de neinflație, acum au inflație. Dobânzile încă scăzute, au intervenit pe obligațiuni acolo, dar nu suficient. Acum au băgat câteva trilioane ca să salveze. Ca să salveze aici pe USD-ul din zona asta. Dar e interesant, dacă observi aici ultima oară când ai fost în regiunea asta, a fost 1990. Ok, 1990 și apoi a urmat asta, care te-a dus, să zicem așa, într-o mică regiune de recesiune aici pentru piețe. Odată ce ăsta ți-a pus bottom-ul în range-ul ăsta. Da, nu e. Pentru piețe nu e extraordinar când ăsta spune bottom. Uite ce s-a întâmplat aici în 98. 98 bottom-ul, 2000 dot-com bubble. Aici, 2000 imediat. Dar vezi, înainte ai avut dot-com bubble-ul. Înainte de orice, să zicem așa, ai avut dot-com bubble. La fel și aici. Ăsta e periculos când urcă. Deci când îți spune bottom-ul și urcă, e periculos pentru SUA. Momentan, această cădere a economiei japoneze, că asta se întâmplă în momentul de față, că ies mulți bani din economia japoneză și intră în economia americană, ajută, ok, SUA. Ajută SUA din punct de vedere economic, dar distruge Japonia. Problema ar fi că Japonia este a treia economie planetară. Dacă chiar ar pica GDP to debt ratio, la care ar trebui să vă uitați și voi, în Japonia a ajuns la 250%. E nivel critic acolo. Destul de clar că problemele vor continua. Și un butoi de pulbere. Și noi am mai vorbit despre Japonia și despre Banca Japoniei, că nu o să aibă nimic altceva de făcut decât să ridice dobânzile la un moment dat. N-are cum. Trebuie să le ridice mai sus și atunci, desigur, economia va suferi și mai mult. Vedem acum cât poate să mai intervină Banca Japoniei. Că tot a intervenit și, desigur, cu cât intervine, moneda lor se duce în jos, nu? Asta e problema la ei. Plus că n-au... De ce să țin obligațiuni din Japonia când nu iei prea mult? Ok? Și le mulți în alea din SUA, care momentan sunt la 5% în zona respectivă, decât să le ții în astea din Japonia, care sunt scăzute. Când dobânda e scăzută, nu prea poți. A patra, acum Germania e a treia. Da, face flip cu Germania de cele mai multe ori. Deci, da, e problematic aici. E problematic, dar momentan pentru SUA e bine. E bine istoric, e bine, câțiva ani, e bine. De asta, uitându-mă, pare că am fi la un an, doi de acel moment greoi. Asta se confirmă și ce vedem aici, 1990, când ai avut probleme imediat, 92, pe recesiune, se confirmă și 1998, azi am de mai pus ăsta bottom, 2002, 2007, uite. 2007 aici s-a pus bottom. Ți-a picat din 2004 până în 2007. Uite aici frumos. Ți-a pus bottom în regiunea asta. 2008. 2008, atunci a început ăsta să urce aici, bam, criza. E destul de clar că în următorii 2 ani, per probabilități, ai putea să vezi ceva, deoarece asta e informațiune de bottoming aici, ok? E istoric. Ai mai văzut asta în 2015 și din nou ai avut aici o mică incursiune negativă. În 2020 nu prea ai mai avut, că ăsta a fost un Black Swan.
Nu neapărat orice, a fost un Black Swan mai mare și ai avut aici o urcare. Dar restul cam la virgulă aici dacă ne uităm un pic pe USD-JPY. Da, interesant aici de văzut, dar din nou pare la bottom. Pentru cine e Farm Forex, pare la bottom JPY USD-ul. Bun, unde am rămas? Am făcut o mică paranteză aici pe Japonia. Și Banca Japoniei, de fapt, economia Japoniei, asta ne uităm un pic la Nikkei. Asta e Nike, stai că o aveam aici, la prima analiză. 2 secunde ca să vedeți durere, ca să vedeți ce durere a fost în Japonia cu dobânzile negative, o lungă perioadă, acum au trecut un pic spre pozitiv și cu inflația scăzută. Să vedeți ce durere a fost, imediat ne uităm. Unde e prima analiză? Where you are, sir? Aici. Bun. Ne uităm aici la Nikkei, care este bursa japoneză. Durere. Din 1990, de când desigur am văzut acel low istoric pentru yenul japonez, n-a mai pupat, investeai în bursa japoneză, nu mai pupai all-time high până aici. Câți ani sunt? Că faceți voi legătura. Dar momentan ăsta aici, după vreo, nu știu, 20 ceva de ani, în sfârșit îți face all-time high aici. Care din nou nu arată extraordinar pentru SUA pe termen, nu știu, de 1-2 ani, nu imediat. Okay? Aici îți face all-time high, care pune ceva presiune pe partea de inflație în sfârșit. Bun. Bun, mai departe. Analiză MX Doge de pe X Exchange, te rog, e pe TradingView sau E-Compass. Bun, MX Doge. Un meme sau ceva ăsta probabil, nu? Zic. Hai să ne uităm la el, dacă e meme. N-are volum în primă fază, se poate observa pe X Exchange, n-are volum. Înseamnă că ăsta poate să fie controlat sus-jos, rapid, ușor. Depinde foarte mult cine deține supply-ul. Uitați-vă cine deține supply. Pare bearish, pare că va veni 00138 până în regiunea de 00018 aici în range-ul ăsta. Dar nu poți să faci ce analiză faci pe așa ceva. N-ai cum să faci analiză pe așa ceva. Okay. Dacă ne uităm și la Bober, ce mai face Bober? Hurva Bober! Da, nici Bober n-arată extraordinar, dar pentru ceva regiuni poate de acumulare pentru Bober ar fi spre 0046. Pentru cine e interesant, dar țineți cont că Bober a plecat de aici. Bober a pompat de aici în regiunea 00002206 și încă menține 0061. Deci mai are ceva, dar aici ar fi prima zonă. Pentru mine chiar ar fi video ăsta de aici masiv, ar fi poate o încercare pe Bober de aici. Okay. Bun, nu știu dacă am mai arătat ceva, nu cred. Bitcoin 57.000, încă face acolo o corecție. Pe Xportal pare mort. Xportal pare mort, nu mai donează nimeni pe Xportal, cel puțin așa pare momentan. Unde este comunitatea Multiversix? A capitulat sau n-a capitulat? Aici nu văd nimic. Nu văd nimic. Nu văd nimic aici. Bun, spune despre BNB. Ce zici? Și revine Tesla 200. Ne uităm și pe bursă imediat. Imediat ne uităm și pe bursă. BTCD în cădere 2%. Își continuă aici rectul. Își continuă rectangele aici. Bun, ar fi frumos ca Bitcoin să se liniștească și BTCD să tot continue în sus. Asta ar fi frumos de făcut, de văzut. 57.000 încă menține BTC-ul acolo. DXY-ul a făcut un mic bounce de aici, din regiunea asta. E Gold am vorbit. Ai un pic pe bursă. Dacă ne uităm la Stonks, ce vedem? Mai zis Tesla. Da, Tesla am cumpărat 150, am anunțat-o pentru Patreon. Orice cumpăr, vând, tranzacționez pe Patreon. Mâine avem live trading, probabil undeva pe la 12, ceva pe acolo, pe undeva. A 12 ora României, dar orice vând, tranzacționez, cumpăr, anunț pe Patreon prima dată. Tesla, ne uităm imediat la ea. Bursa s-a închis. Bursa s-a închis, azi e miercuri, nu știu dacă avem ceva în earnings-uri. Mâine avem Apple și cu Coinbase. Și o să fie mutare un pic interesantă pe piață. Where is Tesla? Sir, unde este Tesla?
Tesla, uite aici, 180. Da, a ajuns în rezistența la 198. Eu am luat aici cu gândul pe termen lung. Dacă pentru tine e swing, îți dai seama că ai vrea să vinzi ceva în regiunea asta. Încă e bearish. Aș mai vrea Tesla 126 și 90, cam aia ar fi următoarele zone. Eu l-am luat cu gândul pe termen lung, dar uite, aici ceva volum. Pare bearish, pare că va veni un pic mai jos, poate, spre nivelul ăsta de 168, poate 150 pentru Tesla. Bun. Bun. Ce mai așa interesant de făcut? Poate un sui, nu? Că vine acea deblocare, poate un sui ar fi așa interesant. Facem până la final de săptămână și mega market update pe Patreon. Pentru cine nu știe, se întâmplă săptămânal. Câteodată poate când avem mutări prea mari pe piață, o dată la 2 săptămâni, dar de ce mai multe ori săptămânal. Avem în care vă lăsați comentariile pe ce analize doriți să facem și le fac pare. De obicei fac peste 100. Adică de obicei analizele alea durează vreo 2 ore și ceva, timestamp pe fiecare, dar probabil se va întâmpla, cred că data asta vineri. Pleacă lumea în vacanță, nu mai vrea nimeni în cripto, toți cei cu care am intrat în contact au lăsat piața baltă. Foarte bine, tată, să plece, nu e niciun fel de problemă, să plece, lasă-ne pe noi că o să trezească din nou când piețele pompează la final de an și apoi din nou o să trezească unde cumpăr Polkadot când e $30. Și atunci îi zici, ia, ți dau dacă vrei, ia de aici Polkadotul. Ce părere ai de proiectul gaming românesc Catacombs Crawlers? Nu știu, nu m-am interesat ca să zic exact. Chiar nu știu. Bun. Deci unde rămăsesem? Pe ce am zis că ne uităm? Că dăm dintr-una într-alta. Nvidia. N-a avut o zi prea bună, pare că Nvidia 730 urmează aici pe Nvidia. N-ați dat cu nici el gros, dar v-a dat toată mutarea înapoi. No good, a închis pe roșu. Pare că aici corecția va continua măcar în regiunea asta 17.000 ăsta. N-a închis bine. N-a fost o închidere plăcută aici. Vedem mâine la deschidere, nici aici pe S&P. Ți-a testat regiunea asta de volatilitate bună, așteptată și apoi a dat tot înapoi. Nu e ready piața, nu e ready momentan. Pare că asta ți induce ideea că Bitcoin probabil va merge mai jos, cel puțin asta ca și concluzie. Bun, am închis că aveam un preț mediu la 180 pe Tesla și am închis puțin din ea, foarte mic profit ca să mai eliberez din lichiditate. Bun. Ce vreți? A zis SUI, nu? SUI. Ne uităm la SUI aici. Nu mai am apă. SUI, da, ține bine. Strong. Am luat prima zonă aici. Zona 1. Am luat zona 1 aici pe SUI, niciun fel de problemă, asta era nivelul pentru SUI. Încă arată că poate ar vrea mai jos. Nu mai mă grăbesc, nu mai cumpăr aici, îți dai seama că nu mai cumpăr, am cumpărat deja o dată, aș mai vrea, dacă vine deblocarea și chiar are un impact negativ, aș vrea 76 de cenți până în 57. Până acolo nu mai mă interesează SUI, facă ce-o vrea. Bullish, mai mă uit la SUI când urcă măcar peste 1.4, acolo poate vedem ceva targeturi după, de reversal. Dacă ăsta e bottom 1.4 îți va confirma, până atunci încă poți să vezi regiunea asta de jos pentru SUI. SEI, același lucru, adică toate arată similar, nu e să zici că nu arată similar. Același lucru, pare că poate un 37 de cenți ar fi interesant pentru SEI și apoi 25, acolo ar fi zona pentru el. Mai am pe radar Ondo, pe care l-am pus și pe Discord pentru cei de pe Patreon, graficul de acumulare pentru Ondo. Ăsta îl aștept foarte, foarte frumos în regiunea asta 60 de cenți în prima fază până în regiunea 50. N-am expune prea mare pe Real World astăzi ce aș vrea. N-am deloc expunere aproape dacă e să o luăm așa și aș vrea regiunea asta de aici pentru Ondo, da? Bearish ăsta până că nu rea regiunea de 81 de cenți. Bun, Zeta zicea cineva pe chat, mai lăsați comentarii, Zeta USD. Bun, Zeta mi-ai furat ghiuveta. Pare o formațiune mică de bottom aici cu ceva volum. Frumos, nice. Regiunea de acumulare sub 1.16 până în regiunea de 0.93. Pare că ar încerca 1.69 până că nu reia 1.7 ca suport. Încă bearish din punctul de vedere, dar încearcă aici. Mult mai bine ca restul. MPC Partisia ar mai fi interesant de analizat aici. Pare că ți încearcă un rounding bottom aici, s-a ținut bine pe această corecție. Există câțiva buyer aici interesanți pe Partisia. Posibil să mai adaug la Partisia nivelul ăsta, dacă se mai întoarce în 24. Pare că ți încearcă ceva aici interesant. ARB-ul sub $1, acolo e zona.
Nimic nu s-a schimbat pentru arbitru. Nimic nu s-a schimbat pentru arbitru. Tot regiunea asta de sub $1 sau sub 1,15 mi se pare din nou regiunea de reacumulare până regiunea de 0,76. Ești în range din nou de acumulare între 1,15 și regiunea de 0,77. Atât. Altceva. DIM. Ne e frică să ne uităm la DIM. Este la DIM și Manta. Eu n-am DIM, dar am Manta. Dacă ne uităm la DIM, e un pic presionat aici. Pare că va vrea din nou 2,76. Bearish în continuare pe DIM. Până când nu reia 3,7 și atunci vedem. Bearish un pic pare că ar vrea măcar un 2,6 să confirme un double bottom acolo. Bottom ăsta numai dacă rea regiunea de 4,2 aici pe daily și atunci vorbim de bottom, da. Aici vorbim de bottom, probabil chiar înapoi în 8 după pentru asta. Probabil la un moment dat vor vedea ce vrei să vezi de la DIM ca să-ți confirme aici un bottom în regiunea asta. Ce vrei să vezi? Următoarele 2-3 luni vrei să vezi că îți confirmă bottom în felul ăsta. Ok? Că îți stă aici, face asta, urcă din nou nivelul ăsta, face asta și atunci poți să vorbești de bottom, ok? Când vezi asta poți să vorbești de bottom, da? Target înapoi în regiunea de 8. Momentan e prea devreme, are așa un potențial de rounding bottom aici, dar e prea devreme. Sui parteneria cu Google, da? N-am văzut. Dar e bine, stă bine. Stă bine Sui acolo. Sui a fost Sui mai devreme, nu știu, poate n-ai fost. Altceva mai lăsați aici, Saga. Problema mea cu Saga e faptul că ăsta e un layer 1 care face layer 1. Nu? Asta. Sunt prea multe layer 1. Dar din nou, Saga, regiunea de acumulare e aceeași, sub nivelul de 3. Nimic nu s-a schimbat pe Saga. A venit la suport 3. Ăsta era targetul. A revenit aici, prima zonă de acumulare pentru asta. BNB, BIM USD. Am deja BIM, următoarea zonă pentru BIM X, următoarea zonă pentru BIM care ar fi? Deja 2 ore și 56 de minute. Da, deja am luat BIM aici, în prima zonă, următoarea ar fi 1516. Până atunci mă interesează. Target acolo? Posibil, după cum arată, că nu arată extraordinar. Confirmă că ăsta e bottom doar dacă reia înapoi 3 cenți. 3 cenți confirmare bottom un baby. Și atunci, foarte, foarte frumos, vorbim de targeturi. Care pe urmă ar trebui să fie, dacă ăsta e bottom-ul, trebuie să fie măcar spre regiunea de 6 cenți target. Adică un 2-3x din range-ul ăsta, măcar. Bun, a dat cineva aici Pfizer. Avem și ceva pe X-Portal. Există oameni care... Există cineva pe X-Portal? Sau mi se pare? 0,5 gold a dat cineva. Wow! Există viață aici. Sau de poți să analizezi pentru OneDex pe Compass. Facem. Mersi de super chat. Super chat mișto. 18,87 de dolari în e-gold. 0,5 e-gold. Când se duce e-goldul la $200, asta va valora $100. Bun, Pfizer. Și apoi facem OneDex pe e-Compass. Pfizer, bottom. În formațiune de bottom aici în regiunea asta, între 25 și 20 pentru Pfizer. Zona de acumulare, 25-20. Asta era zona pentru Pfizer. Termen scurt poate duci în 28, dar cred că din nou găsești corecție de acolo. Dar ai buyeri. Care îți confirmă că există cerere aici. Mai e ceva, NIO. A venit foarte bine NIO, foarte, foarte bine pe earnings. Au dublat față de anul trecut. Bine, tată. Bine aici NIO. Foarte aproape să adaug și la NIO. N-a fost să fie. Vedem dacă găsește rejectare. Ar fi frumos să găsească rejectare în regiunea asta de jos de aici. Dar și ăsta se îndeamnă spre o formațiune de bottoming aici. Parcă vin buyeri după ce a stat bine pe earnings-uri. Pare că nu dă faliment. Ceea ce e bine. Bine. Am zis OneDex. Nu știu dacă e aici. Să vedem pe e-Compass. OneDex e-Compass. Ia să vedem. Cum îl găsesc pe ăsta? Că nu e. OneDex. Nu e. Cum e OneDex aici? Că nu-l găsesc, sincer. Nu e pe e-Compass. Nu cred că e așa. OneDex e One sau...
OneDex, l-am găsit pe TradingView, cred că ăsta e. Am găsit pe TradingView, ăsta e. Bearish, din punctul meu de vedere. Odată ce ți-a picat sub regiunea de 0,49, ți-a găsit rezistență, targeturile sunt 19 cenți până regiunea de 6. Cam asta aici. Daily îți încearcă un mic bounce. Dacă e să extrapolăm un pic pe daily, e posibil să vezi aici un bounce până în 42 pe termen scurt. Da, termen scurt un pic bullish, termen scurt pe OneDex probabil 38-40. Dar nu poți fi bullish pe asta până când nu reia 50 de cenți ca suport. Ai totuși ceva acumulare acolo, dar cred că ai putea încă în prima fază 20 de cenți și apoi vedem pe OneDex. Dar cam asta e analiza pe OneDex. Aici probabil și apoi vedem ce se întâmplă mai departe. Termen scurt bounce. Termen scurt bounce. Excel s-a ținut bine. S-a ținut bine. Manta n-am făcut, ne uităm poate pe aia. S-a ținut bine Excel aici. Aveam niște buy-uri în regiunile astea. 89, 78, n-a intrat, le las acolo. Vedem, poate atinge ceva. Regiunea asta încă s-a ținut bine. Încă bearish până când urcă peste 1.48. Manta și cred că am plecat. Manta la fel, în aceeași groapă ca Dim. Am adăugat regiunea asta de aici. Nu mai mă interesează până când nu o văd în 1 sau sub 1 pe Manta. Parcă îți încearcă aici un mic bottom pe termen scurt. Dar cam asta. Pe Manta. Ok, cam atât pentru astăzi. Cam atât pentru astăzi. Deja 3 ore aici. Vedem U pe urcare. U is moving aici, regiunea asta în 0091, bine de văzut. Frumos pentru U să mai țină o săptămână nivelul ăsta, să-și revină piața, să ține nivelul ăsta între 6 și 10 o săptămână și apoi când piața își revine să spulbere regiunea asta de 10 cenți, să oprească în 15-20. Asta ar fi cazul, dar trebuie să fie mutarea a zice până în 20 mai, adică aș vrea să o văd pe asta. Cu cât trece timpul, după 20 mai o să fie din ce în ce mai greu. Deci vreau să văd până în 20 mai mutarea pentru U în regiunea asta superioară de aici. E o probabilitate bună după cum arată. Are și market cap mic și tokenomics cât de decent, fără deblocări prea mari, ai putea avea aici. Există și ceva interes pentru U. Aici nivelul ăsta de jos. Bun. Cam asta. Aevo. Ok, Aevo, în sfârșit ajunge într-o zonă cât de cât interesantă, cea de $1 spre $1, Aevo, aici ar fi Aevo relevant. Zona de $1 ți-ar închide toată inegalitatea asta. Astea de pe Binance sunt interesante, mai ales cele care arată așa, ar putea să facă un bottom aici și apoi să-ți ruleze din nou high-urile în câteva luni de zile și cred că asta o să vedem de la Aevo, de exemplu. Aptos același lucru, spor la acumulare, nimic altceva. E în regiunea aia de sub $10, nu în continuare. Da, același lucru, dacă ești fan, asta e regiunea de acumulare. ICP-ul s-a ținut prea bine aici, ICP-ul 12.9, prea bine, poate o corecție în 8, dar cu timpul cred că încă mai putem vedea regiunile astea de aici. Ok, 3 ore e suficient, much love comunitate, rămânem aici, nu e nimic grav momentan din punctul meu de vedere pe piață, ci o regiune în care lumea pleacă. Și asta vrei să vezi. Păi ce mă, putem ajunge toți din nou să vedem Polkadot la $30? Nu se poate. Doar cei viteji care au sânge în instalație și nu fac pipi în Pampers vor rămâne să vadă ICP-ul de fapt. Polkadotul la $30. Asta e, tata. Aveți aici Patreon, aveți aici danielniță.ro shop, aveți NordVPN-ul, îl găsiți și pe el aici dacă vă place NordVPN, mega discount. XFI care este sponsorul acestui canal, aveți Bybit, Binance pe tranzacționare pe futures, aici tot. eToro pe acțiuni, aveți aici și ETF-uri, bag puternic aici pe eToro pe ETF-uri. Mă uit mai ales la TLT, mă uit, nu l-am analizat, poate data viitoare, îl analizăm un pic. Trezor, Ledger, le găsiți pe toate aici, plus Discordul, Instagramul, găsiți și pe acolo, tot aici. Twitterul le găsiți, de exemplu, mă găsiți aici pe Twitter, pe X, mă găsiți Real Daniel Niță și postez chestii interesante cât timp nu sunt live. Când nu sunt live, acolo. Probabil facem live și duminică, chiar că e Paște, nu? Paște e duminică. Mă găsiți aici pe X. Deja 400.300 mă găsiți și aici. Ok, multe informații, multe informații le găsiți pe toate și aici în timp real. Cum ar fi graficul ăsta postat în aprilie 11. Am zis că asta am vrut să văd. Mi-a dat, dar n-am mai putut să duc.
Mi-a dat, dar nu mai putut să duc. Aia e aici. 64. Vedem că a fost interes pe acest grafic. 65.000 de vizualizări pe graficul ăsta. Momentan în cărticele acolo. În cărți acolo pentru asta. Vedem cum închide BTC-ul aici. Că nu mai ieșim de pe live-ul ăsta. Ține 57.000 aici. Vedem, duminică. Duminică este moment important. Mai zic că mai ne uităm pe ceva. Uite că am uitat. Poate duminică. Hai acum, hai. Monthly returns. Uite că nu scăpăm. Monthly returns Bitcoin. Monthly returns Bitcoin. Ia să ne uităm aici. Din 2011 putem să vedem aici aprilie de obicei era pe verde cât de cât istoric, în afară de 2021, 2022 și 2023 puțin. Acum dacă ne uităm la mai, ultimii 3 ani, Reg Baby Angele, minus 7, minus 16, minus 31 și am început rău. Am început în medie. Oare va fi remontada sau nu va fi remontada? Cea mai nasoală lună de mai a fost cea din 2021. Știm foarte bine ce s-a întâmplat atunci. Dar apoi 2020-2019 au avut aici, vezi? Dacă am fi în 2019 a avut plus 62% aici, mai. Și apoi 2020 a avut 9% pe urcare, per probabilități aici, din câte vedem, ok? Apoi iunie, nici iunie prea grozav, decât 2023 a fost pe plus, 2022, 2021, 2020 pe minus cât de cât. Unde mai performează Bitcoin bine? Păi iulie a performat cât de cât aici. Iulie, dar nici iunie nu e atât de rău, dar iulie pare că are aici hot și desigur octombrie e cea mai bună lună pentru Bitcoin aici, relevant. Fear and Greed găsiți pe danielniță.ro. Dacă intrăm pe Daniel Niță și apăsăm pe linkul ăsta din descriere, să mergem pe danielniță.ro, vedem dacă se deschide aici frumos. Ăsta e magazinul, după cum îl vedem. Îl vedeți aici. Dacă aveți merch, aveți livrare gratuită pe teritoriul României. O să avem și plata în cripto în curând aici. Bun, dacă mergem aici putem să dăm Fear and Greed-ul în colț. Voi nu-l vedeți. E undeva la 54. Dacă apăsăm pe el, bam, imediat 54. Bine. Hai cu un pic mai jos ar fi. Hai cu un pic mai jos după ce am avut aici pe Fear and Greed căderea asta. Pare că guloaiele îți vin și ele, dar un posibil bottom aici pentru BTC mai devreme sau mai târziu. Cam atât, comunitate. Stay safu, much love. Intrați, Discord, Twitter, Patreon, toate alea. Dați tare, rămâneți aici. Părerea mea că o să fim răsplătiți. Ăștia care nu suntem plictisiți, răsplata o să vină. În câteva luni de zile, poate mai bine, răsplata o să vină. Moet chestii, distracție o să fie din nou pentru noi pe acest canal și desigur informație calitativă. Ați văzut, calitativă. Ca de fiecare dată stau ore ca să fac informațiile astea și vi le dau aici gratis. Singurul lucru pe care puteți să faceți, butonul de like. Butonul de like. Atât. Dacă apreciați, noi ne auzim duminică de Paște. Probabil facem așa un scurt, o oră jumate, vedem dacă pot să o duc în zona aia. Cu restul ne auzim pe Patreon mâine, poi mâine și răspoi mâine și la infinit. Much love! Money.